Sunt tare curios care ar fi o strategie folositoare pentru ambele părți, pentru că e presiune din ce în ce mai mare pe ambele părți. Toți ne simțim sub presiune, și bărbații se simt sub presiune că dintr-o dată trebuie să cedeze la ceva, să cedeze ce? Că dacă tu ești pe partea asta de incels, apostolii lor, sunt cei care vin și urlă în gura mare. Hai mă, lăsați-ne cu femeile, că femeia trebuie să fie cu minte, trebuie să se ocupe de copii, să fie credincioasă. Să arate așa, da. Să arate așa. Astea, da. După care vin alții care spun că să ne mai lase feministele, că n-am văzut niciuna pe platforma petrolieră sau la pompieri, știi? Adică sunt argumente și chestia asta devine polarizant. Oricum, presa polarizează, social media, algoritmul, platformele social media trăiesc din număr de minute petrecute acolo. Exact. Dacă nu te enervează, nu stai. Exact. Păi da, veștile bune nu creează, sau veștile nealarmante nu creează atât de mult engagement. Și atunci, dacă știm clar că în momentul ăsta discuția în spațiu public despre ce înseamnă să fii bărbat și femeie este cumva dezechilibrată, cum facem să avem o conversație folositoare? Poate mai puțin în spațiu public online. Mi se pare una dintre soluții, sincer, pentru că atunci când discuți față în față, sunt corpuri prezente în același spațiu, mi se pare că e un alt tip de empatie și ascultare și înțelegere. Nu te repezi. Înțelegi că ai un om în față și eu cred că ai mai multe șanse să asculți, nu știu, mi se pare că se face mai mult spațiu și e o atenție diferită decât în mediul online, care e făcut să polarizeze. Adică nu cred că putem să căutăm pace pe Facebook, care știm deja că se hrănește din polarizare. Adică e clar că sunt niște medii care, nu știu, sunt foarte bune pentru informație, sunt foarte bune pentru tot felul de lucruri, nu cred că sunt bune pentru dialog. Adică cred că dialogul ar putea fi... Nu sunt bune nici pentru sănătate mentală. Nici pentru sănătate mentală, sincer. Adică n-ar fi rău, poate, ca oamenii să înțeleagă că, ok, putem folosi tehnologia pentru niște lucruri, dar putem să ne mai și privim în ochi din când în când și ok, să încercăm să relaționăm, uite, cum era pe vremuri, încep și eu pe vremea mea, când ieși la un suc sau la o bere și discuți și te ceri și te împați și până la urmă tot plângi unul pe umărul altuia și îți împrumuți și 100 de lei până mâine și te mai cerți o dată, nu știu, niște relații umane mai puțin prestabilite, mai puțin etichetate. Cred că poate sunt una dintre soluții, ca să zic așa, timp petrecut în afara ecranului. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la EGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, iar invitata mea de astăzi este povestitoare. Nu? E bine? Da, povestesc, scriu, scriitoare. Vera Ion este de profesie scenarist. Scriitoare și scenaristă, da. Scenaristă, punem la femei, frumos. Invitata mea este responsabilă de câteva titluri de succes din cinematografie românească și televiziunea post-comunistă, în care nu se ferește nici ea să atingă un pic comunismul, mai ales, nu știu dacă ați văzut, Sunt o babă comunistă, un film foarte reușit pe care vi-l recomand, însă ea a reușit să exploreze un pic mai bine natura umană. Și asta nu e un podcast de cinematografie, nici de storytelling. Îmi plac chestiile astea, dar nu mă pricep. Și atunci, motivul pentru care te-am chemat aici este că noi avem o prietenă comună, care a fost la cursul tău, Mădălina Manuel, a fost la cursul tău de storytelling și mi-a zice, trebuie neapărat să o întâlnești pe Vera, este foarte tare. Și am stat așa și am săpat în memorie și am zis, mie mi-e cunoscut numele ăsta. Și pe mine mi-am aminte că tu ai scris pentru seriale care s-au dat inclusiv în pro, un pas înainte. Da, asta a fost primul produs. Dar știu că ai mai colaborat și la producții de televiziune, la emisiuni, nu? Nu. Am scris la un pas înainte, am mai scris la ceva care nu s-a produs. Era o echipă, un writers room prin 2005. Ok. Și a ajuns până în punctul de casting tot la ProTV și apoi n-a intrat în producție. Okay. La emisiuni, parcă n-aș ține minte. Cred că aș fi ținut minte, dar nu. Nu, mi s-a părut că astea cu Dancing with the Stars era... Nu. Era un articol în care se menționa ceva despre colaborata mai ales cu HBO. Da, cu HBO asta a fost recentă, în ultimii ani. Ok. Așadar, avem aici pe cineva care scrie povești și nu știe neapărat chestii, nu știa asta înainte să ajungă la interviu, dar mi-ar plăcea să vorbim despre filme, dar nu sunt eu, să zicem așa, gazda potrivită pentru asta. Poate vrea Gojirea să facă poze. Deci e treaba lui, că el este mâncător de cinematografie pe pâine. Știu că și tu vezi foarte multe filme,
că prin natura meseriei cam trebuie. Pe mine mă interesează informație de la sursă, de la cineva care observă oameni. Și din câte am văzut eu din munca ta și din interviurile pe care le-mi-ai dat, ești un fin observator al firii umane, al românilor în general, românilor după comunism și mai ales a oamenilor tineri. Mulțumesc, da. E clar, ca să poți să scrii, e un simț pe care e foarte util să ți-l dezvolți, să observi oamenii. E și foarte mișto când faci asta și nu mai ești, cred că în adolescență ești un pic mai centrată pe trăirile interioare. Deci e bine, dacă îmi spui asta că observ oamenii, înseamnă că am crescut mare. Da, îmi place foarte mult să observ dinamici. Sunt o babă comunistă, trebuie să zic că este o adaptare după romanul lui Dan Lungu, deci nu... Eu am tradus, eu și domnul Steregule am tradus pentru film ce era acolo în carte. Eram micuță pe vremea comunismului, deci amintirile mele sunt foarte personale și din sufrageria proprie, așa, aveam 8 ani la Revoluție. Okay. Dar e o perioadă foarte interesantă, inclusiv cea de tranziție, inclusiv acum când te uiți înapoi și îți dai seama prin ce schimbări a trecut lumea într-un timp atât de condensat, aș zice. Și da, deci porneam de la ideea că aș fi o observatoare fină sau nefină, dar oricum pasionată a oamenilor. Am observat asta în mai multe moduri. În afară de partea asta de comunism, peste care n-a stat prea multă vreme acolo, pare obsesie în cinematografia românească, se câștigă ușor premii cu comunismul când duci afară. E exotic, e un punct exotic pentru vest în mod sigur și depinde de privirea cu care spui lucrurile, pentru că în vest există narativa asta că, și mă rog, am cultivat-o și noi atâta vreme, că tot ce ține de comunism e rău, automat tot ce ține de vest e bun și atunci un mix din toate astea, într-adevăr, e rețeta perfectă pentru un premiu. Nu vreau să fiu răutăcioasă, dar într-adevăr nici nu prea e cum să nu faci produse despre asta, că a fost cam cea mai mare chestie care ni s-a întâmplat în ultimii ani. Da. Și cea mai mare traumă și cea mai mare schimbare și... Da. Bine, acum în fie vorba să fac imediat 35 de la Revoluție, 35 de ani. În curând o să fi trăit mai mult în post-comunism decât în comunism, dar în cinematografia românească încă nu are o temă predilectă, rămâne comunismul și asta este... Da, s-a mai schimbat în ultima vreme. Au început să apară mai multe filme. Absolut, da. Au început să apară mai mulți oameni care scriu. Am și eu câțiva amici care mai scriu pentru cinematografie și în ultimii ani au început să aibă și succes la public, ceea ce ne arată că, încă o dată, cred că avem deja mai mult o generație născută după comunism, care nu-i mai pasă de chestia aia. Acum nu știu dacă e neapărat bine sau rău să nu știi nimic despre perioada aia, dar nu le pasă. Trăiesc într-o altă lume, au un alt stil de viață, alte dorințe și alte probleme. Și, spre exemplu, tu ai povestit inclusiv despre adicție, despre relația mamă-fiică și chestii de felul ăsta. Și mă interesează să văd cum vezi tu transformarea asta a noastră a românilor de după Revoluție, în ce fel de neam, de popor, de animal ne transformăm, știi? Ce fel de animal social suntem acum? Wow, e o întrebare pe care cred că poți să stai 3 zile. Dacă pornești o discuție de la asta, avem ok, e super. Avem bandă aici. Da, e foarte interesant că mai întâi, uitându-ne iarăși acum la aproape 35 de ani, la momentul ăla, îți dai seama câtă naivitate era în sufletul oamenilor care voiau peste noapte ca totul să devină așa cum era în fantezia aia colorată, la care tângeau prin filmele interzise, prin reviste, prin așa, și se așteptau ca mâine să fie totul la fel. Și cât de mult a luat până când, în primul rând, și-au dat seama că nu, în al doilea rând și-au dat seama ce s-a întâmplat între timp, până când își dau ei seama că nu, și în al treilea rând și-au dat seama că până la urmă și geografic și politic poziția României nu are cum să fie una la fel ca cea a Germaniei sau... și așa mai departe. Și asta iarăși provocând atâtea dezamăgiri, frustrări, dar pe de altă parte eu cred că ce s-a întâmplat bine, odată cu faptul că oamenii au început să plece și să se întoarcă foarte mult, a fost că și-au dat seama că nu e neapărat raiul pe pământ și dincolo, din diverse motive și din motivul unui fel de rasism cultural pe care îl practică față de cetățenii din Europa de Est, care e un fel de... Am citit studii de curând de sociologie care propuneau termenul ăsta de white but not quite, un fel de albitate de gradul 2 cultural, adică într-un fel sunt albi din Franța, Germania, țările
western Ok. și într-un fel e zona de albitate din zona de Europa de Est. E o chestie care se studiază în sociologie de vreo 10 ani. Demarcarea asta între un tip de rasism cultural care nu ține de fenotip neapărat și de biologie, dar ține și de cum vorbești, de accentul este european care din start te face să fii, ok, you're from Romania, so, pam, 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 și așa mai departe. Ok. Românii deci s-au izbit și de asta, s-au izbit și de ideea că bani se fac greu. Da, aș rămâne pila asta cu albul. Da. E cumva ca reclama aia, nu e albul cel mai alb. Cam, așa aș zice, da, dar alb, nu e dar chiar nu e alb. Alb oricum e un construct, adică să fim serioși, că nu stă nimeni să măsoare. Mă rog, e o chestie foarte interesantă care se studiază acum apropo de asta. Suntem toți roz, da, asta e altă discuție. Dacă e să trecem chiar la culori pe bune, exact, la paletar. exact, da. Ok, Și... e un alt murdar aici. Da, exact. Nu e puritatea aia care se caută. Și atunci, lovindu-se și de asta, lovindu-se și de faptul că, într-adevăr, nu pășești în aeroport și începi să curgă banii pe tine și așa mai departe, lovindu-se inclusiv de faptul că traumele personale le iei cu tine în rucsac, adică nu poți să fugi o viață și așa mai departe, oamenii au început să mai nuanțeze, zic eu. Adică cred că în punctul ăsta aș zice că spațiul românesc ar fi unul nu neapărat damnat, nu neapărat rău, ci unul în reconstrucție și cred că au trecut destul de mult timp cât să se mai poată nuanța. Inclusiv sper eu percepția asta asupra celor 50 de ani de comunism care ar fi, cred că ar fi un exercițiu de maturitate extraordinar să se treacă așa cumva în vedere și ce lucruri bune s-au întâmplat și evident ce lucruri rele s-au întâmplat și să se poată lua ce a fost bun și să se poată duce mai departe, adică încurajarea producției în această țară și după aia, cum să zic, demontarea tuturor fabricilor și așa mai departe. Asta, iarăși, e o chestie interesantă și ar fi mișto. Mi-aș dori ca fiul meu să afle din școală de asta. Ar fi așa un vis foarte interesant. Dar nu știu dacă se va putea chiar nuanța atât de mult. Însă e interesant că cred că spațiul ăsta e și foarte multicultural. Adică sunt atâția oameni din atâtea zone, iarăși, geografic vorbind, suntem între vest și est și asta naște niște lucruri fascinante, așa ca... În momentul ăsta, România, mai ales Bucureștiul, care este altă țară decât România, prin prisma numărului mare de oameni care se vântură aici, a devenit un loc foarte cool, foarte interesant. Este încă un oraș mare, dar spre deosebire de la restul orașelor mari din vest, are încă acel factor de cool, e fresh, e nou, e ceva total care acum începe să fie descoperit. Și asta este, să zicem așa, extrema acestui paletar în care ne-am uitat. Deci venim din comunismul ăla pe care cinematografia română l-a exportat ani de zile și așa ne și văd oamenii educației, elitele, dar și omul de rând din vest ne vede ca fiind albul murdar, sărac, puțin hoț, că vine din sărăcia aia. Da, exact. La capătul ăsta, la altul, băi, voi ați auzit de București? Băi, deci, ce cafea, ce pizza, ce viață de noapte, ce arhitectură, ce liniște, ce siguranță, ce piscine au acolo, ce tobogane. E nebunie acolo, trebuie neapărat să veniți. Și vara asta, în primele 5 luni ale anului 2024, au venit 740.000 de străini doar în București, care au petrecut în medie cel puțin 2 nopți. Îi ținem ocupați vreo 2 zile pe aici? Da. După aia țara, munții, cimitirul vesel. E mișto, adică auzisem asta, București e un nou Berlin. Ar fi foarte tare ca cine se ocupă de turism să conștientizeze că e un punct foarte extrem de mare al acestei țări care are vorba aia și munte și mare și niște peisaje minunate. Deci dacă mergi pe Calea Victoriei, acum au apărut niște cărciumi și niște chestii în care este greu să intri pentru că nu-ți permiți să prețul pentru afară deja. Absolut, da. Însă nu despre asta aș vrea să vorbesc neapărat. Aș vrea să rămânem la partea locală, că vorbim în limba română, o limbă pe care o vorbesc foarte puțini pământeni. Iar cei care se uită încă încearcă să decodeze cumva realitatea, prezentul, viitorul. Și scopul meu în discuția asta cu tine este să înțeleg mai bine cine suntem, dar aș mai face ceva. Aș vrea să ne ajuți, mai ales că suntem majoritar bărbați aici. Aproape 9 din 10, nu doar aici în studio. Știu, am glumit. Să înțeleagă și fata, tânăra, femeia,
de după Revoluție. Pentru că, da, cu toți avem bunici și mame în comunism, cu toții ne-am chinuit, pentru că nu a fost ușor pentru nimeni în ultimii ani, dar suntem într-o nouă realitate și am stat de vorbă cu psihologi, cu sociologi, cu oameni de toate categoriile profesionale, foarte, foarte specializați. Tu nu ești nici psiholog, nici doctor, dar eu cred că s-ar putea ca tu să fii înțeles un pic mai bine decât mulți dintre ei. Ce anume? De ce sunt româncele diferite? Româncele? Da. Diferite de ce anume? De ce am văzut noi pe afară? Nu știu asta, sincer, că n-aș zice că sunt diferite. Nu sunt diferite? Nu știu, chiar n-am expertiză. Oricum, pentru mine asta cu identitatea națională e atât de, iarăși un subiect atât de complex. Aș putea vorbi despre femei și fete în general, însă, mă rog, evident cunosc foarte mult oameni din cultura în care m-am născut aici, geografic, dar... E interesantă întrebarea. Cred că dacă m-ai întrebat peste 4 ani când îmi termin doctoratul, o să-ți răspund cu mai multe. De ce să faci tu un doctorat? În ce? Păi mă duc pe zona asta fix de români din diaspora. Mă interesează mult cum performează, definesc, se raportează, se distanțează de ideea asta de identitate națională. Deci e una din întrebările care pornesc. Ok. Și voi avea multe răspunsuri când o să mă întorc. E foarte interesant, iarăși mi se pare că identitatea asta culturală, așa, este... Când zic performată, nu înseamnă neapărat că e o prefăcătorie, ci că face parte din cum te porți. E comportamentul tău, e o formă de performing, ca să zic așa. Adică e un construct social. Ne îmbrăcăm cumva... Okay. Avem un cod, o convenție de la care pornim ca niște oameni civilizați într-o lume și tot constructul ăsta cultural al identității cred că foarte mult apare în momentul în care ajungem în contact cu altă cultură și atunci noi ne definim. Tu ești român, mănânci sarmale și tu zici, da, mănânc sarmale, poate nu mănânc chiar tot timpul, dar hai că mănânc sarmale. Și atunci, serios, eu am pățit asta, că de aici cred că chiar de la sarmale am pornit cumva la un moment dat. De câte ori ai mâncat sarmale în 2024, mai știi? În UK am mâncat multe sarmale, asta e tot ce pot să zic. În România nu mănânc atât de multe, dar cumva exact. De aici mi-au apărut întrebările despre cum îți definești, cum îți joci și iarăși nu neapărat ca pe o păcăleală, dar cum performezi identitatea națională atunci când devii numit ca fiind român, tu plecând din spațiul cultural în care ai crescut, nu te gândeai de dimineață până seara sunt român. Erai un om care își face viața. Sarmale cu cozonac toată ziua. Da, nu chiar, n-aș zice exact. Și apoi când trăiești în altă cultură, în altă țară, pe lângă numele tău personal apare asta, cumva. Tu, într-un fel sau altul, reprezinți asta și acum depinde de cercurile prin care te învârți, cu ce e asociată asta, cum vrei tu să folosești asta și așa mai departe. Devine și o monedă, devine poate și un obligo, poate unii zic n-ai voie să faci asta pentru că reprezinți România și ne faci pe toți de râs sau din contră, nu știu ce. Deci se nuanțează foarte mult discuția. Deci dar cumva prin că românii devin mai români în străinătate. Unii dintre ei, da, alții am observat acum mulți ani când am fost eu prima oară la master, era vremea aceea în care cumva românii se evitau unii pe alții, voiau să fugă, să scape și după atâta... Să nu audă limba română. Să nu audă, da. Existau inclusiv cazuri și am auzit și povești de oameni care ziceau, băi, am auzit română și m-am dat mai așa, sau am vorbit în engleză pentru că am auzit română. Am făcut asta. Da. Se mai întâmplă la fel de des? Nu. Mai scade, nu? Nu se mai întâmplă, de câțiva ani nu se mai întâmplă, pentru că au început să se închege, aș zice eu, niște comunități un pic mai strânse. Și iarăși e interesant pentru că a devenit atât de mare diaspora, lucrurile și acolo s-au așezat și stratificat. De exemplu, românii care sunt, din câte am observat, iarăși, n-am un răspuns așa foarte, foarte bazat pe statistici, dar pe observațiile mele personale, românii care au mai multă stabilitate, lucrează în joburi din astea mai scumpe, mai bine plătite și așa mai departe, nu sunt neapărat anturați cu foarte mulți români. Românii care lucrează mai mult pe joburi temporare, mai precari, cumva n-au atât de multă stabilitate, sunt mult mai închegați ca și comunitate pentru că au nevoie să se ajute. Într-un fel sau altul, sunt și mai vulnerabili către alți români care speculează și exploatează și le iau
sute de lire că unii nu vorbesc engleză și atunci las că-ți fac eu actele, plătește și așa mai departe. Deci, mă rog, și acolo sunt niște forme destul de interesante, dar, într-adevăr, mi se pare că devii conștient de acest construct, de această identitate foarte mult când trăiești în altă parte și când începi să fii definit așa. Cred că așa este. Am văzut chestia asta schimbându-se mai ales în ultimul an pe cursele low cost. Am mers cu curse low cost pe vremea când, de la început, am avut o șansă să filmez în aeroportul de la Băneasa bătăi între vânzătoarele care vindeau bilete fizic și călători care făceau scandal că ei trebuie să ajungă de urgență la muncă în Spania, că altfel își pierd jobul, și vânzătoarele spuneau este imposibil să decolăm pentru că e zăpada de 1 metru. Wow, da. Și eu am auzit cu ochii mei, nu este legendă, am auzit călători spunând, hai doamne, care e problema că îl împingem noi? Erau pregătiți să ducă pe pistă, să împingă avionul pentru că ei încă nu depășiseră faza cu autocarul, știi? La început, primii români care au plecat spre vest, plecau cu autocarul, 3 zile pe drum, chestia. Și dintr-o dată, aoleu, doamne, rămân fără muncă. După foarte mulți ani pe afară, românii au descoperit că nu sunt ei nici cei mai almurdar, ca să nu zic alte chestii, nu sunt nici cei mai hoți, nici cei mai leneși, dimpotrivă, au început să fie apreciați. Și a început să se schimbe autorespectul. Deci de la incidentul ăsta din aeroportul Băneasa, la ce am văzut săptămâna trecută pe o cursă Wizz Air către Grecia, o destinație accesibilă de vacanță pentru români, mai ieftină decât Mamaia, nu am auzit o voce ridicată și erau și copii în avion plin. Toată lumea civilizată. O să mai zic o chestie, nu am simțit miros de transpirație, deși era cald afară, trebuie să o spun și pe asta. N-a fost gălăgie, n-a fost miros, n-a fost tămbălău. A fost ca afară? Nu, pentru că afară e mai rău acum. Că dacă te urci pe o cursă low cost din Anglia către insule, mamă când se îmbată aia. Da, total. Bine, am mers și pe curse în care s-au pornit petreceri cu manele. Acum câțiva ani. S-au muiat și alea. Revenim la IGDLCC îndată ce-ți spun despre sponsorul nostru, Darkom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darkom Energy și îi recomandăm. Deci, de bine de rău, ne transformăm și noi în niște europeni cu un pic de jenă. Parcă suntem un pic mai serioși decât occidentalii, mi se pare mie, căpătăm o nouă identitate. Mai e o chestie pe care am descoperit-o citind. Există acest sindrom al bunului imigrant, în care, și care nu ține doar de Europa de Est, ține în general de atunci când ești primit într-o țară, mă rog, vorbesc de UK pentru că acolo cumva am eu expertiza, ca să zic așa, în care dacă reușești, ai un job, ești cumva primit și apreciat, e o presiune foarte mare să demonstrezi că da, tu ești bun, tu meriți, tu nu ești ca ăia ca și ceilalți. Adică cumva poate e o presiune un pic mai mare pe tine să demonstrezi că ești bun în continuare, să rămâi bun în continuare, nu pentru că așa îți dorești tu sau că ai tu o nevoie de performanță, dar pentru că vrei să fii în continuare acceptat. Și poate chiar și presiunea asta că să faci, cum ai zis și tu, să faci, să construiești oarecum imaginea locului din care vii. Sunt foarte multe, adică cumva nu-ți mai permiți o zi de lene, să zicem, pentru că you gotta work. Și poate fi și bine, poate fi și rău, dar e un fenomen, adică e interesant cum... Deci noi am plecat din țară... Mulți dintre români care au ajuns în străinătate prima oară au fugit, cei care au avut curaj și competențe și și-au făcut o viață prin tot felul de locuri din lumea asta, că avem o diaspora plină de oameni competenți, că asta e definiția brain drain-ului, nu? Socialismul, dictatura, asta face, golește o țară de resurse intelectuale. Da, absolut. Au plecat creierele. După Revoluție au plecat și brațele.
oamenii care aveau un pic de chef de muncă, un pic de spirit antreprenorial, mai descurcăreți așa, care au avut curaj sau care au putut, că au fost și oameni care au fost prinși cu probleme de sănătate de familie și așa mai departe, n-au plecat, evident, toți. Și atunci am avut mai multe valuri de plecare. Acum suntem în punctul în care văd pentru prima dată că încep să se întoarcă oameni care se întorc din străinătate cu un spirit românesc mult mai pozitiv decât cei care au rămas. Da, absolut, absolut. Cred că și împrumută un pic din atitudinea de ok, hai să facem, pe care eu am descoperit-o și m-a ajutat foarte mult atunci când mi-am făcut și eu anii în afară, ca să zic așa, în care nu mai existau atâtea piedici mentale pentru ceva ce vrei să faci, atâta nu-uri, atâta... Era foarte simplu. Bun, vrei să faci asta? Hai să încercăm. Acest hai să încercăm pentru mine a fost foarte vindecător. Când l-ai auzit prima dată? Ei, nu mi-am scris în jurnal. Când ai auzit prima dată? Bine, Și nu... Poate fi o prostie, dar hai să încercăm. Exact, vedem noi ce se întâmplă după. Descoperim ceva, mai învățăm ceva. E o atitudine care oricum mi se potrivește ca și fire, dar mi-am dat seama abia când am întâlnit-o că asta ar fi faza care e pentru mine ok. Pentru că înainte, în general, erau așa, nu pentru că nu s-a mai făcut, nu pentru că nu se poate, a.k.a. Mielene, să colaborezi cu tine, adică foarte multe nu-uri. Și probabil, tot plimbându-se prin diverse spații, oamenii au mai împrumutat un pic din atitudinea asta și au dat-o și mai departe, pentru că nu zic acum aici, iarăși e interesant, mie mi se pare mișto și nu cred că e de dat la o parte pesimismul acru al spațiului nostru, dar luat mai cu măsură, pentru că cred că aduce o privire critică utilă, nu e totul numai, hei, hai să fac, hai să... Da. Știi, poate să fie și aia și doar aia mi se pare toxic și un să-i pic... spunem optimismul stupid? Da, exact. Și un fel de entuziasm din ăsta, așa, că totul e grozav și hai să facem și nu știu ce. Dar de ce facem? Dar hai, îmi investesc eu tot efortul, dar poate hai să ne mai gândim. Mi se pare ok, adică n-aș renunța deloc mi se pare o atitudine foarte mișto. De asta îmi și place cumva că spațiul ăsta conține atât de multe și contradicții și paradoxuri și inclusiv cârcoteala asta, creala asta. Păi ne-am luat atâtea țepe că ne-am vaccinat un pic de șmecherie. Exact, da. E mai greu un pic să-i păcălești pe români, că eu că am văzut pe toate. Mai era discursul cu... Deși unii mai reușesc. Acum, e o provocare pentru inteligența se dezvoltă și în diverse feluri, nu se poate. Era treaba cu discursul despre persoanele acrite din servicii, faimoasa... Vânzătoarea supărată și nu știu ce. Vânzător mascul. Aseară, în magazin, mai era un sfert de oră până s-a închis, abia am ajuns că era trafic și cu un sfert de oră înainte de închidere mi-a spus, păi nu, că n-avem chestia aici. Și zic, da, dar se poate comanda în magazin? Da, cine îmi răspunde? Nu, nici nu merge site-ul. Și eu deschid telefonul și zic, ăsta? Da, bine, haideți că, ce cod ați zis? Știi? Da. Ai văzut filmul ăsta? Da, l-am văzut, dar să știi că l-am văzut și în Grecia. De multe ori, adică e interesant în spațiu. Noi suntem mai buni ca Grecia la faza asta acum. Am devenit mai de treabă decât Grecia. Da. Și mai este faza cu acreala, care e un pic diferită, care era, dacă ai această imagine litoral, anii 80-90 și chelnerul care vine și îți pune ceva supărat pe masă. Eu l-am avut pe clientul ăla. Nu am crezut că se poate întâmpla chestia. A venit cu pâinea în mână și așa cu ea în farfurie. Și de fiecare dată când venea cu pâinea, așa făcea. Da, exact. Și pe drept cuvânt, să ai numai aia e un pic așa, dar ce ți-am făcut? Pe de altă parte, în egală măsură mă sperie când vine cineva super prietenos la mine și zice, hei, ce faci? În România. Da. Adică sunt așa, măi, stai puțin. Înțeleg, dar conservă-ți energia, nu trebuie. E o tranzacție. Nu ne împrietenim, nu vreau să știu cum te cheamă, nici tu nu vrei să știi cum mă cheamă. Da. Deci spiritul ăla așa împrumutat cumva de-a gata, de pozitivismul ăsta așa nebun și ăla mie mi se pare mai freaky, că pe celălalt măcar îl cunosc și știu că așa e omul. Da. Acum sunt... Și așa, sunt mai multe variante. Mi se pare mișto să fie
nuanțate așa, La noi poți diferite. să găsești de toate, depinde unde te duci, Exact. E un pic mai challenging, să zicem așa, gimnastica mentală pe care trebuie să o faci, un pic mai complexă decât în sănătate. Nu există doar entuziasm, nu există doar acreală, nu există doar pesimism. Mi se pare ok, ești fresh, te ține fresh. Nu. N-ai nicio șansă. Nu intri așa doar într-un pattern funcțional. Ok. Mi se pare tare insight-ul ăsta. Deci una peste alta, românii sunt într-o transformare destul de interesantă, nu la fel peste tot, dar cel mai puternic se transformă cei care au fost afară. Clar, absolut, te forțează să vezi cum accepti niște lucruri noi, e și o experiență scary, e și o experiență care până la urmă, nu știu, dacă o traversezi cu bine, e foarte așa, te simți bine, e ca o probă, nu știu, te urci pe un munte. E o provocare pe care dacă o depășești se simte foarte bine și foarte mișto. Păi, din câte am citit, cele mai tari povești ale umanității, cred că mai asta, sunt două. Eroul pleacă într-o călătorie și a doua este un străin sosește în oraș. Da. Păi cam astea sunt, de fapt, bazele. Eroul pleacă și eroul se întoarce. Asta mi se pare foarte interesant, că e mereu ciclic așa și exact. E tot el, păi nu, că străinul care vine în oraș e eroul care a plecat. Erou, corect, e străin total, da. Povestea numărul 1. Da. Eroul exact. pleacă într-o călătorie și a doua poveste, un străin sosește în oraș. Depinde de unde te uiți, că tu ești eroul care pleacă, dar pentru ceilalți tu ești străinul care vine. Da, absolut. Și uitându-mă la chestia asta, mai ales după Revoluție, ne-a fost silă unii de alții, ne-a fost silă de loc, ne-a fost silă inclusiv de limbă. Ne e frică să zicem da în străinătate. Mie, sincer, mi-e jenă să zic da. Că să nu mă confunde cu un rus. Să nu mă trezesc cu o chestie după ceafă, să mă confunde cu un rus. Nu știu dacă am față de rus. Interesant. Dar eu încă am chestia asta, mai ales că mă duc prin străinătate, pentru că acum poate să pară, nu știu, stupid, de-aia scoate cuvântul da din limba română. Nu ne reprezintă. Oricum ne reprezintă, nu? Adică oricum nu îl folosim. Aș face o petiție în inutilă, pe de click. Exact. Să scoatem da din limba română. Nu știu ce punem în loc. Punem Punem se face. Ce pune în loc de da în dicționare? Pune ceva? Doamne, în loc de da. Eu n-aș scoate, de asta mi-e greu că mi-ar plăcea să-l aud mai multe. Adică de ce să-l scot, că nu l-am auzit. Dar cum faci să le explici tuturor străinilor până te duci? Îi zic, sună rusește, sună ca rusa, habar n-am să vorbesc limba rusă. Pui un tricou, I'm not a Russian. Ok. Foarte tare. Dar nu e rău să te joci cu ce cred oamenii despre tine, totuși. N-aș vrea să credă că sunt rus perioada asta. E adevărat și asta. E adevărat și înțeleg perfect. Da. Ei, ce cred ei în capul lor e treaba lor. Dacă au curiozități te pot întreba. Tu poți după aia să vorbești alte limbi. Deci toți cei care au văzut ruși la all inclusiv în Turcia, prin insule, prin Asia, prin Dubai. Deci am numai povești și am și văzut cu ochii mei câțiva. Am avut un eveniment, o deplasare în Dubai acum câteva luni și, Doamne, ce circ făceau în fața unui restaurant. Da. Deci cumva ne-au salvat de chestia asta pentru că ne interam noi cu scandalul. Da, recuperăm și noi. Că acum ce se întâmplă în Anglia este destul Forță. de... Da. Ce se întâmplă de fapt acolo? Nu știu. Nu reușesc să înțeleg. În primul rând, cred că e o supărare mare că au ieșit Labour și de asta cumva s-au dezlănțuit un pic mai puternic forțele care oricum erau latente acolo. Adică oricum e o ură destul de puternică pe imigranți, dar... probabil cât erau Tories, e o speculație, nu știu, dar cred că cât erau Tories la putere... Anglia, pentru cei care nu stau acolo, e foarte complicată. Da. Tories este un partid care a fost la putere din 2008 până acum și care e conservativ și care după Brexit a hrănit foarte mult discursul că imigranții se devină pentru toate problemele noastre, vin și ne iau joburile, etc., ceea ce a condus evident la o ură destul de puternică, mai mult sau mai puțin ținută în frâu, dar aș zice mai mult ținută în frâu, pentru că în ultima lună nu mai e ținută în frâu. Există tot felul de proteste care toate sunt destul de clar asumate pe dreapta extremă, așa, anti-imigrație, au pornit de la o
Un incident într-adevăr foarte nasol și sângeros, dar nu am înțeles exact ce naționalitate era persoana care a făcut asta și de asemenea nu este relevant dacă cineva... Ba da, este copilul unor imigranți din Rwanda. Din Rwanda, ok, bun. Și era născut în Marea Britanie. Și era născut în Marea Britanie. Asta e, că a fost de fapt o scânteie care a prins ceva care oricum era acolo. Media a contribuit destul de mult la asta și contribuie la asta. Și, mă rog, sunt revolte de vreo lună. Din câte am înțeles, s-au mai stins. Din păcate, acum am citit încă o știre cu un român care a făcut o chestie foarte nasoală. A atacat random o fetiță și o mamă. A fost random. Random, nerandom, da. Pe stradă, pur și simplu, erau 2 turiste din Australia. Ah, ok. Era o mamă și o fetiță care mergeau într-o locație foarte centrală a Londrei. El, da. Și român, ceea ce, there we go. Da. Dacă te uiți de sus la situație, îți dai seama cum pică asta în contextul ăsta. Da, exact. Că atunci când îl angajează la muncă, nu contează de unde e, important e care chef de muncă sau nu. Exact. Și acceptă sau nu plata. Exact, da. Da, deci e un joc politic foarte așa... Ok. Dar din câte știu, imigrația în Marea Britanie a încetinit mult și pe anumite segmente este negativă, adică absolut. Pleacă polonezii în masă. Absolut. Mi-am aminte acum câțiva ani că cea mai vorbită limbă în Southampton era poloneza. Nu mai e. Da. Adică se repatriază masiv polonezii pentru că economia lor crește și e nevoie. Și inclusiv eu lucrez, pe exemplu, la șantier cu un român repatriat din Marea Britanie. Adică și românii au început să descopere că viața este mai simplă, suficient de confortabilă și bine plătită chiar și în România. Absolut. Și încep să vină și... Pentru că Marea Britanie, nu, mai ales după Brexit, nu prea mai e Eldorado. Deloc, nu. Și există chiar termenul un termen pe care l-a adus pe masă, ca să zic așa, Theresa May, a formulat așa, că ceva de genul, zic în engleză acum, după aia putem vorbi despre ce înseamnă, că we have to create a hostile environment towards people who are like coming. Și hostile environment în momentul ăsta există ca și concept. Hostile environment. Da, nu hostile, cred asta. jur, da, există ca și concept de câțiva ani, pic înainte de Brexit. Este ceva cumva foarte discret, subtil, care înseamnă că vei primi mai multe verificări de la home office dacă nu ai tot ce trebuie. Adică dacă nu ești încă settled, dacă n-ai cetățenie, dacă așa. Că te vor întreba de 3 ori niște lucruri. Adică că se creează o ostilitate crescândă, dar în mod conștient. Astfel încât tu să-ți dorești, din ce în ce mai puțin și să te decizi să pleci acasă sau să nu vrei oricum să rămâi. Putem fi de acord că britanicii sunt foarte aroganți? Da, total, da, sunt absolut. Adică am urmărit cât de tare au negociat și cât au ținut cu dinții să rămână spațiul economic european, dar în același timp să iasă din Uniune. Da. Să aibă acces la piață, să își ia brânză, pește, tot ce le trebuie ieftin din Uniune și pe partea cealaltă să vândă ei produse și servicii scumpe, inclusiv bancare, cu tot felul de șmenuri pe care le făceau pe acolo. Da. Dar să nu respecte regulile, să meargă pe legislația lor. Da. Cam arogant, da. Pentru că între timp, nu știu câtă lume știe, bursa de la Londra nu mai este a doua cea mai mare de pe planetă. A fost depășită, dacă nu greșesc, de cea de la Paris și de cea de la Frankfurt. Ok. Oricum, asta era clar pe meniu, adică se aștepta la ceva mai nasol. Acum, cumva, cred că și-au recâștigat din tupeu pentru că nu a căzut totul chiar în cap, cum credeau la Brexit. E adevărat că eu tot zic că e în cădere, dar mai lent. Nu așa peste noapte, evident, dar în mod clar au avut de pierdut foarte mult. Se făcuseră niște sondaje care reîntrebau oamenii care au votat și nu mai ieșea deloc leave în niciun caz. Adică au fost foarte mulți care au zis că ok, acum au înțeles mai exact despre ce e vorba și n-ar mai vota încă o dată. Ok. Da, și totuși, asta este un exemplu despre un loc în care ajung foarte mulți oameni din foarte multe culturi diferite, se întâlnesc cu o cultură veche locală, încăpățânată, arogantă, dar toată lumea vrea până la urmă să-și facă o viață mai bună și am văzut, din nou, Londra nu este Marea Britanie așa cum București nu e România. În același timp, Londra este Marea Britanie așa cum București este România. Știu că sună ciudat, dar este un sample din toată țara. Absolut, da. Londra e fascinantă. Este o minune. Este. Adică mie mi se pare...
Că după ce ai mers prin New York și după aia mergi în Londra, înțelegi de unde s-a inspirat New York-ul și că totul este mult mai condensat. Da, e un oraș minunat, ce să zic. Mă duc acolo acum pentru 4 ani, deci, adică nu pentru 4, pentru 2 ani, dar m-am tot întors, ca să zic așa. Acolo să faci doctoratul? Ce tare! Trebuie să-mi povestești. Deci mie Londra mi se pare fascinantă de fiecare dată când ajung acolo. Încăpățânarea lor de a nu construi pe verticală, faptul că au înțeles de vreme care e riscul să faci atâția zgârienori, cum începem noi să facem în București. Am mai tras frâna acum Nicu Șordan, să vedem cât reușește. Dar Londra este într-adevăr fascinantă, însă în același timp îți arată și minusurile unui astfel de loc. Oameni mulți, probleme multe. Da, exact. Și da, ce să zic, acum eu m-am dus când am fost prima oară, am fost fix cu nevoile unei tinere de 20 ceva de ani și mi-a prit foarte mult iubirea totală așa față de locul ăla. Între timp lucrurile s-au mai nuanțat, evident. Acum eu merg și cu familia, ceea ce iarăși e foarte interesant, că asta o să însemne școală pentru aproape 2 ani, pentru copilul meu care e acum clasa a 2-a. Deci sunt multe pe platouaș, ca să zic așa, și o să fie interesant de văzut cum e sistemul. Și știu că avem prieteni care au copii în școală acolo, și români, și din alte țări, și în mod sigur o să fie foarte mișto pentru el să descopere așa lucruri noi. Au sistemul ăsta mult mai practic, cel puțin pentru școală, pentru copii, mult mai axat pe dezvoltarea copilului. Știu că fetița prietenei mele, care e de aceeași vârstă cu Fimiu, acum 1 an aveau ceva temă să povestească clasei ce părere au ei despre nu știu ce. Și se punea foarte mult accent pe această exprimare. Și când compar cu câte poezii învață băiatul meu în clasa 1, 1 pe săptămână, și cum se subliniază atât de mult această capacitate de a reproduce gândurile altora, dar deloc nu se pune în valoare. Băi, dar tu ce gândești? Zine și nouă, e bine, orice ar fi, spune cum poți tu și hai să vedem. De la vârsta asta atât de mică, asta cred că e un plus, adică sunt foarte multe lucruri, apropo și de acel, hai să încercăm, ca atitudine, care cred că sunt foarte mișto de cultivat și de, vedem ce facem mai departe cu ele. Poți avea chestia și în România, dar știi că costă, nu? Îți arăt niște facturi. E ok, da, nu știu, că am făcut și eu research-uri, îți dai seama. Mie mi-era clar că o să vină, și o să ajungem și la subiectul ăsta, inteligența artificială, tehnologizarea, realitate virtuală, cuantic, toate nebuniile astea, și memorizarea este o idioțenie. Este un cretinism. Plus asta, acum când a apărut toată tehnologia care practic face asta pentru tine, adică... De-aia eu plătesc o căruță de bani în fiecare an pentru ca fata mea să facă proiecte în loc să memoreze chestii, să aibă exit point în care să-și prezinte părerea ei și ce a învățat ea despre un subiect, să lucreze cu tehnologia pentru a-și face research-ul și după aceea să poți să ai o conversație cu ea. Da. Nu să uite după ce a terminat teza de tot ce a învățat pentru că și-a umplut buffer-ul cu... Da. Păi da. Bine, astea erau și pe vremea noastră, adică și eu eram încărcată cu câte trebuie să rețin. N-am știut o poezie în viața mea. Am scris poezie cred că de la 7 ani și n-am putut să învăț poezii, nu am știut poezie. Am auzit asta despre tine, că scrii poezie. Am scris mult, bine, scriu și acum, dar acum nu mai e principala chestie, dar da, la început, pe la 20 asta făceam, scriam poezie. Dar n-am învățat ever poezii. N-am putut. Deci, în copilărie avem o memorie destul de bună. Când aveam musafiri, părinții, pentru că nu aveam nimic la televizor, se termina la amândată casetele alea pe care le tot rulau, mă puneam să zic poezii când ei jucau remi. Ca să intre pentru să entertainment? Musafirii, da. Un pic de entertainment pentru musafiri. Ok. Și ce poezii ziceai? Orice ce învățam de la școală. La un moment dat ajunsesem la punctul la care știam 10 de poezii. Multe 10 de poezii. Nu mai știu niciuna. Dar le ziceai așa pe bandă sau... Da. Și te aplaudau sau erai pe funda? Bun, măcar atât. Ok, adică trebuie să-ți negociezi un pic totuși calitatea spectacolului. Da, și primeam briefcore. Dacă avea o Wrigley Spearmint adus de afară. Ok, bun. Era bine. E bine. Ai început bine. Livram entertainment. Exact. Reproduceam. Exact. Deci,
O parte bună din Marea Britanie este că acest sistem de educație al lor, școala britanică, este recunoscută ca fiind top la nivel global. Uite-te doar ce au făcut cu școala din India. Majoritatea șefilor de companii din vârful bursei sunt conduse de indieni școliți în sistem britanic în India, sau în absolut, Anglia. au un sistem foarte bun de educație, da. Școala britanică este top. Cu toate astea, țara aia este plină de cretini, de rasiști, Absolut, pentru că nu sunt toți la fel. Nu toată lumea a ajuns într-o școală bună absolut. și plus că are și specific local. Dar școala britanică, eu cred că generează și la noi o generație nouă. Așa cum a făcut în India, așa cum a făcut în Hong Kong. Am fost în Hong Kong și am fost și lângă în Shenzhen. 2 lumi diferite. Bagaj genetic 99,9%. Da, la fel, da. Școala britanică din Hong Kong și chinezul din Shenzhen, venit de cine știe de unde, din munți. 2 lumi diferite. Da. Da, păi asta e foarte... Eu cumva de asta mă tot întorc, că e bună școala. Îmi place să... Ce să zic? Îmi place să descoper, să lucrez, să citesc, să... De la 40 și încă te mai duci la școală? Păi acum mă duc. Nu m-am mai dus vreo 20 de ani. Păi asta zic. De ce te-ai De întors? ce să nu mă duc? Maica mea a terminat acum câțiva ani, a făcut încă o facultate. Poți să faci școală cât vrei tu. De ce nu? Dar E foarte ce mișto. faci acum? Eu suspectez ceva, de vreau să văd dacă recunoști. Păi stai, suspectez și dacă recunosc aici aceste cuvinte. Exact. Pic, Am niște preconcepții. Exact, zi așa. Eu fac acum pentru că vreau un sistem stabil. Am acumulat super multe experiențe de lucru cu oamenii și cred că e momentul bun să pun cumva cap la cap, să-mi definesc un pic mai clar practicile pe care le-am făcut foarte intuitiv și foarte așa, fără niciun fel de reflexie, ca să zic așa, adică fără să stau să mă opresc. Trebuie să-mi explici mai din spate. Păi eu lucrez foarte mult și în zona asta de artă comunitară, adică, mă rog, termenul ăsta înseamnă că lucrez foarte mult cu oameni care nu au neapărat experiență artistică, pe diverse zone, fie cu grupuri care țin de, o anumită componentă socială, am lucrat și cu grupuri de persoane care nu au adăpost, am lucrat și cu oameni din anumite cartiere, am lucrat în foarte multe zone și lucrul ăsta pentru mine e foarte fascinant pentru că mereu găsesc ceva nou în lucru cu oamenii, în felul în cum lucrez, adică uneori incorporez zone de artă vizuală, uneori povestim într-un anumit fel, alteori lucrăm teatru. Dă niște exemple. Am avut un proiect, asta a fost chiar când am avut acest master la Londra cu mai mulți ani, prin 2008, în care eu pornisem acolo, mă rog, eu eram dintr-o școală, terminasem regia de teatru, deci background-ul meu era de teatru. Am făcut acest voluntariat într-un centru pentru tineri adolescenți fără adăpost, dintr-un cartier din sud-estul Londrei, unde eu pornisem de la ideea că voi lucra pe teatru oarecum cu ei. După ce am făcut voluntariatul, mi-am dat seama că nu are nicio legătură teatru cu grupul meu cu care lucrez și am făcut un proiect de artă vizuală foarte interesant, care pornea de la identitatea lor și de la cum vor să se vadă. Pentru că în hostelul ăsta în care stăteau ei și care era cumva o zonă de tranziție și asta foarte interesant, era un sistem care îi ajuta să devină independenți, să-și țină un buget, să nu-și cheltuie toți banii mâine pentru că trebuie să tragă de ei 2 săptămâni, să devină persoane autonome și să își găsească job și tot așa. Deci era mai degrabă un hostel de tranziție, era un cămin, în care aveau tot felul de asistență și singurele lor reprezentări erau niște poze foarte mici, așa, erau ca la, nu știu, eu le asociam cu poze la poliție, efectiv. Și intrai în acest hostel care era așa foarte instituționalizat, dar locul totuși pe care îl numeau acasă. Și atunci, pornind de la ideea asta și cum se văd, am lucrat cu ei o serie de portrete în care am discutat cu fiecare, am avut un grup de 16 persoane, am discutat cu fiecare pornind, nu știu, am lucrat vreo 4 luni la treaba asta, pornind de la ce le place, cum ar vrea să se vadă, am făcut poze prin oraș, am mers în locuri în care nu mai merseseră, dar își doreau să meargă, le-am făcut foarte, foarte multe poze. După aia am ales împreună ce poză crezi că te reprezintă, cum ai vrea să fii. Am lucrat cot la cot cu ei, am învățat Photoshop-ul pe care nu-l știam.
Îmi zicea un coleg, zice, da, tu faci teatru, de ce faci porcăria? Adică nu porcăria, dar de ce arte vizuale? Tu nu știi Photoshop, de ce nu lucrezi cu cineva să-ți facă Photoshop? Și eram, da, de fapt rezultatul e mai mișto dacă eu învăț împreună cu ei. Ăsta e produsul nostru artistic, este întâlnirea dintre mine care nu știu Photoshop și ei care nu au mai avut o poză făcută de 10 ani pentru că nu au o familie și rezultatul e ăsta. Și rezultatul acestei munci a fost o galerie care a fost expusă acolo în hostelul lor. Deci, practic, noua lor imagine despre ei și așa. Și asta e unul din proiectele așa care mi-au definit, ca să zic așa, practic, adică felul cum lucrez cu oamenii. Ok. Plecând din experiența asta, te-a ajutat oricum în munca ta, mai ales de scenarist, pentru că ai înțeles mult mai bine firea umană. Absolut. Dincolo de naționalitate. Da, absolut. Pentru că un copil sărac din sud-estul Londrei poate fi un copil sărac din Ferentari. Absolut, total. Te ascultam și mă gândeam că ai putea face, dacă ți-ai pune în minte, aceeași chestie în Ferentari în momentul ăsta. Aș vrea foarte mult să merg și în Ferentari. E cineva care lucrează acolo. E o organizație, Studiourile Ferentari. Nu știu dacă ai auzit de ei. Nu. E un grup foarte... O să-ți dau... Deci eu cred că Ferentari este următorul Brooklyn. E foarte interesant ce se întâmplă acolo și proiectul ăsta e un proiect de teatru cu copii și adolescenți de acolo care lucrează, scriu, repetă ei singuri, strâng bani, fac foarte multe lucruri interesante. E și băiatul ăsta Emil, nepot de Ferentari, așa că știi? Nu. Mamă, are un talent fantastic, postează mai ales pe TikTok și face niște sketch-uri din astea. Din câte știu și el asta prin Marea Britanie și acum s-a întors și stă în Texas, Ferentari. Și ies niște sketch-uri, deci esență de forță. Foarte, foarte fain. Mișto. Oricum, lumea e speriată de Ferentari, dar nu cred că e chiar așa. Oamenii sunt speriați de chestii pe care nu le-au văzut. Că știi cum e că aia cu Pădurea Virgină este locul unde mâna omului n-a pus niciodată piciorul. Da, exact. Avem noi mitologia asta. Cei mai mulți oameni nu-și părăsesc cartierul. Fac navete între două chestii în orașul lor. Că dacă iau orice bucureștean și îl întreb, ia zi-mi, du-mă, arată-mi 2 străzi mai încolo, habar nu. Da, total. Habar nu. Zi-mi ce speculai despre mine în legătură cu doctoratul. Eu speculam că tu te duci la doctorat acum, că ți-e frică de ChatGPT. Te-am auzit vorbind despre asta. Ce treabă ar putea avea? Culmea că pentru doctorat am început să folosesc ChatGPT pentru... Păi da. Deci doctoratul meu coincide cu prietenirea cu ChatGPT. Tu îmbrățișezi tehnologia ca să-i supraviețuiești. Nu chiar o îmbrățișez, dar nu mă simt amenințată dacă asta era... Acum un an am primit aproape condoleanțe de la cineva pe care nu cunoșteam și care nu mă cunoștea. Era, nu știu, ceva prieten, gathering, nu știu ce, o tipă din Franța, hei, în discuții din astea generice, și tu ce faci? Well, I'm a screenwriter. Oh, I'm so sorry. Săraca de tine. I'm so sorry, efectiv mi-a zis tu și avocații și notarii și... Și eram, de ce s-a întâmplat, de ce? Și da, a fost toată chestia acolo. Dar am văzut toți protestele de la Hollywood. Da, oamenii au sindicat, bravo lor. Da. E foarte bine să fie reglementat, e minunat, dar mi se pare un tool foarte bun. Deci, scenariștii de la Hollywood au rezolvat-o. Au zis așa, nu folosiți voi ChatGPT, îl folosim noi și ne plătiți pe Well. Trebuie să recunoaștem chestia asta. Da. Mamă, ies niște porcării din Hollywood în ultimii ani, deci ăia ori fumează prea mult de s-au prăjit, ori nu fumează destul. Că nu mai este mai nimic ca lumea. Adică, nu știu, iartă-mă, dar am văzut ultimul film, Kevin Hart, n-am rezistat mai mult de 20 de minute. Nu l-am văzut. Da, uite, apropo de ce spui, pot să zic despre cum, nu mă apuc să dau nume și așa, dar în general acum pe televiziunea asta de streaming, foarte mult din conținut este decis de numere. Și de aproape, eu cred că în câțiva ani se va ajunge... numere, Vera? De rating, de numere. 45 de minute stă telespectatorul tipic să caute ceva la care se uită și după aia cedează. Nu e vorba că a găsit ceva care să-i placă. Efectiv, cedează. Și algoritmul calculează unde e cedat. Da, unde e cedat, eu să-ți mai dau încă o dată. Ci unde e cedat. Nu contează că algoritmul nu e interesat de plăcere, e interesat de faptul că tu ai dat click și ai văzut ce ai văzut. Știu de la sursă chestia asta, am fost la Netflix, am fost invitat și am stat de vorbă cu un tip pe care l-au adus din Electronic Arts pentru algoritm. Da.
din zona de jocuri. Da. Că dacă dai scroll când te uiți pe Netflix, e cea mai tare interfață ever, e mai tare decât la Da, Prime, absolut, la absolut, Max. da. Toată lumea încearcă să copieze efectul ăla de la Netflix. Pe mine mă fascinează că la câți bani are Jeff Bezos, nu poate să pună trailerele pe Prime Video. Nu știu ce au făcut Netflix-ul și ce, dar ei în continuare domină piața și în continuare dau trendul și în continuare sunt... și cred că ei sunt și primii care au inclus sau vor include... Nu mai știu ce, stai că nu mai zic, că nu știu exact. Aia cu finalurile diferite? Au avut Bandersnatch, primul experiment. Da. În Bandersnatch puteai să-ți alegi finalul. Da, nu era asta, dar nu mai știu ce era. Așa că... Eu cred că, spre exemplu, ce am văzut în Detroit Become Human în joc, nu știu că și jocul. Ți-ar plăcea. Deci, eu l-am jucat împreună cu fiica mea pe PlayStation și l-am terminat cu Q cu vai și am crezut că ăla e finalul. Și am uitat de el. Așa. În vacanța asta, fiica mea zice, tati, am verificat, sunt 92 de ending-uri. Oh, ok. Mai are un pic și le termină. A jucat toate firele narrative, sunt niște fractali. Ce tare, asta e foarte mișto. Deci, pentru cei care au jucat Detroit Become Human, nu-ți vine să crezi cât s-a muncit la chestia aia. Și nu știu dacă știi, jocul ăsta este făcut cu actori care sunt digitalizați, dar toate scenele au fost jucate pe green screen de oameni digitalizați și tu, practic, ce tare, îți faci filmul. Da. Asta e foarte, oricum, asta e foarte interesant cu jocurile, că au devenit atât de complexe și inclusiv asta, că poți scrie scenarii pentru jocuri și la nivel de replică. Mă mai uit, eu nu joc, nu s-a prins de mine morbul ăsta, dar partenerul meu e destul de intuit și mă mai uit la jocuri care conțin schimb de replici și mi se par din ce în ce mai nuanțate, adică cineva scrie dialogul ăla sau, mă rog, AI-ul poate scrie dialogul ăla, dar folosesc... Deocamdată dialogurile sunt prescrise, că sunt lucrate de multă vreme, dar filmul ăsta are deja 8 ani. Da. Băia, cu 8 ani ăștia au făcut un joc în care niște androizi cu inteligență artificială au interacțiuni cu oamenii, intră într-un conflict, sunt 92 de... cel puțin 90, nu știu exact, acum zic din vârful minții. Da. Dar există unul în care supraviețuiesc toți, care are și scene violente. Și acum fiica mea încearcă, după ce a încercat toate ending-urile, să-l găsească pe ăla în care îi salvează pe toți. Ok. Și a venit la mine triumfătoare. Cred că l-am dat gata. Ce tare. Deci a reușit cel mai pacifist parcurs din tot jocul. Eu am omorât o grămadă de roboți de aia, că mie mi se părea că narațiunea pe setul meu de valori, de experiența mea, de ce am mai văzut eu în jocuri, în filme, ăla trebuie să se lupte, să coboare cu liftul, să se ducă acolo, demonstrație, trebuie să ia la bătaie cu ea, nu? Da. Nu, există o variantă ce tare, și pacifistă. a găsit soluțiile cele mai non-violent. Păi, foarte mișto. Asta e foarte mișto că este opțiunea asta. E super. Da. Bine, acum mai sunt niște mii de jucători care fiecare a terminat altfel. Exact cum am făcut și eu. Și atunci mă uitam la chestia asta, că ce faci tu, că mă întorc la Așa. partea asta de scenariu, de inteligență artificială, de înțelegerea firii umane, eu cred că pe tine te poate aduce în avangarda viitorului nostru. Eu cred că poți fi unul dintre puținii supraviețuitori de 40 plus din era inteligenței artificiale. Voi face o arcă mare de tot. Îmi dai și mie să șterg pe acolo dacă exact. mobila de praf. Da. Mă rog, nu știu, acum ce zice e o chestie cu care treaba asta în care cumva munca ta e de fapt un fel de hibrid între mai multe, e interesant. Pe de altă parte, uneori ți se reproșează de ce nu ai rămas cu chestia pe care, până la urmă, ai terminat regie teatru, ce faci scriind filme sau etc. Nu știi cum e mai bine. Acum sunt scenaristă, scriu și mă duc la doctorat pe sociologie și teatru aplicat. Sigur voi observa lucruri despre natura umană, pe de altă parte nu e o minciună că într-un fel o carieră într-un domeniu se construiește cu perseverență și constanță în domeniul respectiv, dar nu știu dacă... Cred că ai băgat alea 10.000 de ore pe teatru și film deja. Cum? Alea 10.000 de ore până devii expert, cred că le-ai băgat. Alea le-am băgat, da. Acum ai voie să faci altceva. Ok, bun. Hai că am în sfârșit, am înțeles, în sfârșit. Da. Nu, e mișto să folosești zona asta de hibrid, clar. Și aici nu cred că mai există altceva. Da, asta așa e. Eu am șansa să balez între mai multe industrii și în weekend am fost la o chestie care nu cred că poate exista în România. Există un festival de campere. Camper Van Fest. Pe un Imaș la Râșnov. Okay. Fix pe Imaș.
Oamenii vin acolo cu rulote pentru că ei n-au nevoie de nimic, ei au tot o mașină. Da. Au curent, au apă, au plită electrică, au tot. Unele dintre chestiile alea sunt atât de hardcore încât sunt pe șaseu militar. Se pot duce pe munți mai înalți decât munții din România. Foarte tare. Și stăteam de vorbă acolo cu niște oameni care le furnizează partea asta de energie și discutam despre viitor. Evident că faci cum faci și ajungi la AI zilele astea. Da. Mă, că nu poate să urce pe casă. Cum? Să punem fotovoltaicele. Și după 5 minute de discuție ne-am lămurit cu toții că fiecare problemă de genul ăsta unde spui că nu se poate va fi rezolvată într-un fel sau altul. Nu vreau să intru în toate detaliile, dar în industria asta deja se vorbește despre fotovoltaice printate. Trimiți un braț robotic care dă cu vopsea, legi 2 fire și ai scos curentul de pe suprafață. Ok. Da. Ce vedem noi acum este o parte industrializată, adică la bucată, adică fă doar chestia aia și dacă toți am văzut fotovoltaice dreptunghiulare, credem că doar așa există. Nu. Acum există de foarte multe feluri. La fel cum în orice industrie o să te duci, o să descoperi că la cutting edge acolo există ceva hibrid. Da. De-aia am vrut să vorbesc cu tine azi, că tu ești hibrid. Și te duci într-un loc unde cred că vom ajunge cu toții dacă vrem să rămânem relevanți. Adevărata temere pe care eu am în legătură cu viitorul este să nu alunec în neant, în irelevanță. Da, bine, și asta cine o definește? Că... Ceilalți. Care? Asta e faza. Oamenii, grupul tău, grupul tău. Ok. Da, bine, poți să te gândești la asta, dar eu am o mică reținere când e vorba de ceilalți, pentru că și aici, uite, poate e interesant că tu ai pornit discuția, am deviat în zona de identitate națională, dar ai pornit discuția de la femei, fete, femei, bărbați și despre asta și cred că rezistența mea apropo de ce cred ceilalți sau ce spun ceilalți că ar trebui să faci vine și din zona asta, pentru că dacă te raportezi atât de mult la ceilalți, eu fiind crescută într-un mediu în care mi se spunea și cum să zic, conștientizez asta târziu, dar o conștientizez atât de clar când mă uit la cum se face educația în mediul în care, de exemplu, a crescut copilul meu în afara ogrăzii, ca să zic așa. Că tu îl crești cum îl crești în casă și apoi deschizi ușa și afli că un băiat nu trebuie să plângă. Mă uitam la grădiniță, de exemplu, la cum trebuiau și erau cumva învățate fetițele să stea și să se poarte. Începeau să poarte fustiță, nu mai puteau să alerge, nu mai aveau aceeași libertate de mișcare ca și băieții. Trebuiau să stea într-un colț frumos, să nu-și murdărească fustița, să stea etc. Și crescând, practic, ca persoană care îi se spune foarte mult ce să facă, chiar dacă nu întreabă sau cum, tot felul de lucruri, cred că rezistența mea, apropo de asta, e mereu așa, îmi iau doza sănătoasă de cine e important pentru mine în legătură cu cu ce spun oamenii despre cum trebuie să fii și... Da, tu ești cazul rebel. Nici asta nu e corect, că poate nu vreau să fiu rebelă, știi? Da, ești. Dar asta e foarte interesant că, iarăși, mă întorc la grupul de grădiniță. Uite-te la tine. Eu nu mai știu niciun adult de 40 cu borsetă. Cu borsetă, serios? Dar e atât de handy. Ai mai văzut tu? E foarte cool. Păi e foarte cool, da. Dar e foarte... Ai șuvițe. Da, dar nu, acum stai așa, că voiam să zic cu fetele. Ai zis cu șuvițe și... Hai că șuvițele nu sunt așa rebele, toată lumea are șuvițe. Cred că rebel e că n-am tatuaje, sinceră să fiu, in this day of age. Mamă, cum a fost asta? Bună. Jur. Sunt rebelă că n-am tatuaje, o punem pe portieră. Jur. Dacă am fi la o televiziune în asta, știi? Vera Ion, sunt rebelă că n-am tatuaje. Dar sunt rebelă a nehotărârii, că aș vrea să-mi fac, dar mi se pare un angajament atât de mare că adică mai e reprezentativ pentru tine în 2 ani. De-aia eu am propus să ne tatuăm toți QR coduri, că le poți schimba după aia. Corect, iată. Vezi, pui ceva în spate, acolo schimb după aia. Apropo de asta cu rebela, și asta e foarte interesant, mă uitam în contextul cu grădinița de care ziceam. Așa. Era foarte interesant, deci 80% din grupul de fetițe stăteau cu minți, îmbrăcate în roz. Nu la o școală britanică. Nu. Dar te gândești că asta e media oricum în România, deci... Da. Așa, și era o rebelă săraca, care era pe pereți. Agitată mereu în copac, mereu făcea probleme, mereu cumva era cea care intră în bucluc și așa mai departe. Și nici asta nu mi se pare corect, pentru că
prin genul ăsta de chestie, practic, rebela va trebui să poarte forever crucea rebelității, dar poate obosești, poate n-ai chef să fii rebel. De ce să se proiecteze mereu să fii tu rebelă? Da, asta corect. așa, apropo de rolurile astea. Acum, din ce am înțeles eu despre firea umană, toți tânjim să fim percepuți ca diferiți, dar în același timp să fim parte din grup. Aici e mereu o relație foarte vie. Așa, Eu nu sunt ca toată lumea, dar de aici. Da. Pentru că toți avem nevoie de grup pentru a ne valida. Singurul mod în care poți valida fericirea, bogăția și puterea sunt prin grup. Că dacă ești Jeff Bezos în vârful muntelui, nobody fucking cares. Da, și prin oglindire, pentru că dacă nu ești oglindit, nu vezi ce ai... Și nu te poți oglindi decât în ceilalți. De-aia suntem dependenți de ceilalți, de grup. Și de-aia să fiu rebel, dar în același timp, dar n-aș vrea să fiu rebel, că vreau să fiu de aici. Da, și asta... Și cred că e o chestie din asta care cumva, ca și cum primești un rol foarte mereu același, știi, definindu-te ca rebelul grupului, dar poate mai vreau să schimb, poate vreau să fiu, știi, să nu fiu mereu rebela din copac. Mai e chestia asta că femeile sunt, că multe femei, a apărut foarte mult acest trope cu această vorbă că aprecierea pentru femeile puternice. Și ceea ce e foarte mișto, dar pe de altă parte nu e corect nici față de ele, pentru că poate nu vrei să fii mereu o femeie puternică, poate vrei să te odihnești, să nu-ți pese, poate vrei să-ți permiți să fii slabă, poate vrei să-ți permiți să-ți exprimi vulnerabilitatea fără să te temi că o să fii după aia considerată prea slabă pentru domeniul în care lucrezi și așa mai departe, dar și asta e interesant așa apropo de Acolo voiam să ajung, îți mulțumesc. Glorificarea asta. Ai dus-o exact unde trebuie. Pentru că tu ești un exemplu de rebel, dar înțeleg oamenii, lucrez cu oameni, dar în același timp reușesc să mă duc în avangardă cumva. Ești, să zicem așa, un exemplar uman de sex feminin, să zic așa, care reușește să-și mențină viața într-un oarecare echilibru cu privire spre viitor. Cu toții suntem într-o evoluție și o transformare continuă, fie că ne place sau nu. Când rezistăm la schimbare, atunci apar problema. De fapt, eu cred că cea mai mare probleme ale noastre apar atunci când avem această obsesie de a rămâne pe loc. Tocmai de aia, eu cred că e cazul, mai ales pentru cei care mă urmăresc, să încerce să înțeleagă un pic mai bine cum se vede și din partea asta la alta femeilor. Mi este greu să găsesc interlocutoare care să-mi explice bine, cât să înțeleagă și bărbații, tu fiind storyteller, poate o să o faci mai bine, că femeile când au o discuție le se înțeleg din priviri. Nu trebuie să ne desenezi. Așa. Ajută-ne să înțelegem un pic care e treaba asta cu ce e femeia astăzi, care este presiunea asupra femeii, cum e faza cu femeia puternică, dacă face bine sau nu face bine asta. Am și eu fată în casă, lucrez interacționez cu multe femei, am și în istoria recentă niște prostii pe care le-am făcut în interacțiunea cu partea asta și atunci încă învăț. Dovadă că oricum bărbații înțeleg un pic diferit față de femei, exact cum am zis. Deci ne ajuți? Încerc. Bine. Oricum primul pas e ăsta și mi se pare foarte ok și mișto că ai vorbit și despre asta, că ai niște istorii recente și așa mai departe, pentru că mi se pare foarte ok ca oamenii să admită când greșești, să nu-și imagineze că ei sunt perfecți și că cred că toți bărbații greșesc și femeile greșesc. E foarte în regulă să spui, am fost puncte, vreau să învăț și să înțeleg mai bine și așa. Și cred că este foarte important să întrebi, în general, apropo de bărbați care vor să înțeleagă, dacă vă puneți întrebarea asta acasă și găsiți vreo femeie prin preajmă, întrebați-o și ea sunt sigură că vă va răspunde și e un început foarte bun. Care ar fi prima întrebare? Păi acum depinde de subiectivitate. Nu știu că eu nu pot să vorbesc pentru toate femeile, dar e foarte interesantă și complexă chestia asta. În mod sigur, cum e pentru tine? Cred că e o întrebare foarte bună pentru diverse lucruri. Și sunt foarte multe lucruri despre care nu se vorbește din cauza tot felul de taburi și de... De exemplu, aceste două subiecte mari, dar care
cumva par naturale, pare că ne impactează, pare că sunt așa date de când lumea și nu trebuie să vorbim despre ele, menopauza și menstruația. Okay. Cele două chestii care sunt trecute, așa, nu vorbim așa, perioada aia a lunii și așa mai departe. Au existat foarte multe, nu știu, asta mi-a venit în cap acum, sunt zeci de mii de subiecte, din subiectivitatea mea vorbesc despre asta azi. Au existat inclusiv discuții despre posibilitatea de a lua o zi liberă la muncă, pentru că această presiune vorbim acum de muncă și de presiunea de a performa într-un moment în care tu fizic nu te simți bine și de a fi cumva a purta steagul, pot să o fac, bag 5 norofene în mine, sunt tank și nici nu vorbesc despre asta. Cine zice chestia asta? Că tot aud chestia asta, bar că femeile pot. We can. Păi uite, pornind de la faptul că în contexte de lucru, faptul că poți la un moment dat deveni mamă și dispărea, you're a liability, ești cumva mai degrabă ar fi angajat un bărbat care nu o să rămână gravid, cel puțin în următorii câțiva ani, pornind de la realitatea asta, care se schimbă încetuc așa, de multe ori s-au făcut asta, da. De multe ori s-au făcut alegeri clar la muncă în funcție de asta și știu cazuri și știu discuții. Iarăși, odată, doi, inclusiv asta inclusiv chestia, vorba aia cu ce ai mai ești la ciclu. Ideea că temperamentul tău se schimbă în funcție de hormoni și de așa și că poți lua decizii în funcție de asta. Deci iarăși ești văzut ca un punct slab și care trebuie gestionat. 95% din deciziile umane, mi-au spus oameni foarte deștepți, care cu asta se ocupă cu neuroștiințe, sunt luate oricum pe bază de hormoni și la bărbați și la femei. Absolut, dar iată, astea sunt câteva puncte care vin așa cumva, deja sunt date și care probabil că au dat naștere acestui comportament. Eu voi demonstra că pot fi o femeie puternică, eu nu voi vorbi despre problema astea, nu voi încerca să par slabă, etc. Crezi că de-aia femeile au devenit un pic mai agresive? Mie mi se par mai agresive în ultima perioadă. Eu am avut o mare revelație când am auzit vorba să ocupi spațiu. Cum? Să-ți ocupi spațiu. Asta înseamnă Asta înseamnă să nu fii neapărat mică și discretă și să încerci mereu să faci loc pentru nevoile și pohtele bărbatului și să încerci și tu să fii acolo pentru că de fapt tu ai spațiu dacă ți-l ocupi. Până să aud vorba asta, nu m-am gândit la asta neapărat. Eu sunt un om blând de fire și crescând eu ca fată-femeie, am avut grijă de mulți bărbați, prieteni, relații și așa mai departe, într-un mod pe care cumva îl consideram absolut firesc, care nu ținea de o tandrețe pe care o ai oricum atunci când ești într-o relație cu cineva și de afectivitate, ci mereu de cumva o atenție din asta, grijulie, să-i fie bine. Partea maternă s-a din supărat. Partea maternă, partea învățată, partea construită, nu știu de unde, dar ideea e că am avut această... Dar îți venea natural, îți venea ușor, îți plăcea să faci asta? Cum să zic, îmi place foarte mult și să nu fac asta, sincer. Adică această ocupare de spațiu în care îți dai seama că ești foarte ok și tu în gândurile tale, fără să te întrerupi neapărat, să vezi dacă a apărut vreo nevoie pe acolo, prin preajmă, că poate să-și ia singur cana cu apă, nu trebuie tu să o duci. Mi se pare eliberatoare inclusiv pentru bărbatul care nu mai e un băiețel și nu trebuie ținut așa. Adică suntem niște adulți care funcționăm într-o relație de egalitate, însă eu am avut revelația asta, ți-am zis, cred că prima oară când am auzit vorba asta cu să ocup spațiu, că mi-am dat seama că spațiu, din cauza faptului că în mod natural era așa încurajat, spațiul bărbaților din jurul meu era foarte mare, și al meu cumva era mic și accommodating, adică era așa, mă dădeam să mai fac niște spațiu. Unde asta? În viață jur, în școală, în viață, în relații, peste tot. Peste tot și nu zic neapărat că este o chestie care a fost impusă cu forța. Așa s-a întâmplat cultural, așa am văzut și eu la rândul meu la femeile din viața mea. Mi se pare minunat că lucrurile se schimbă, cum zici tu, pentru că altfel n-am evoluat. Mi se pare că e nevoie de niște agresivitate ca să-ți ocupi spațiu
Ok. Și mi se pare că și bărbații sunt bărbați suficient cât să poarte o discuție. Adică nu cred că ar trebui să devină defensivi nici ei, neapărat, ci să întrebe, băi, dar stai așa, văd că uite, ești supărat. Ce se întâmplă, de exemplu, decât, wow, stai așa că vin. Asocierea asta cu feminismul ca o formă de extremism mi se pare foarte amuzant. Am scris de curând un articol despre asta și despre, feminismul în stand-up era în articolul meu. Există feminismul stand-up? Nu. Ba da, există, știi de ce există? Pentru că există femei pe scenă. Asta a fost concluzia pe care am... Am văzut-o pe Nikki Glaser la roastul lui Tom Brady pe Netflix, nu știu că l-ai văzut. Nu. A rupt femeie. Deci există, nu sunt multe, dar sunt câteva femei în comedie. Absolut. Geniale. Dar nu sunt multe, proporția nu este mare. Păi nu este mare, da, și o să fie din ce în ce mai mare. E nevoie de o energie un pic mai fermă ca să ocupi niște spațiu și apoi din spațiul ăla să zici, ok, adică, cum să zic, lucrurile mereu sunt în schimbare, mereu e un dialog, dar tu nu poți de acolo cu vocea mică, stând cu mințică pe scaunul tău, să zici, hei, am și eu niște drepturi, aș vrea să votez. Când femeile au început să meargă la vot, a fost după niște proteste. Așa este. Au fost niște lucruri care s-au întâmplat și nu a fost chiar așa de mult. Așa a fost acum 100 de ani. Adică, în anumite locuri chiar mai recent. Chiar mai recent, adică lucrurile astea s-au câștigat și nu s-au câștigat vorbind frumos. Adică e nevoie de o energie un pic mai edgy ca să te faci auzită. Și la noi? Păi de ce nu? La noi ce-o avea? Ok. Deci trebuie să ne pregătim pentru o etapă un pic contundentă? Nu cred că cu încredere în potențialul oamenilor de a se asculta și înțelege, lucrurile vor fi ok. Adică, e adevărat, media contribuie foarte mult la polarizări și la radicalizări și la acuze și la tot felul de lucruri care sunt exact chestia care hrănește media. Media e o hidră care prin asta există. Nu doar media. Eu am văzut din partea aia altă. Și da, într-adevăr, chiar dacă mulți oameni mie mi-au spus, zice, băi, nu, că tu ai spus ceva ce gândim cu toți. Și zic, băi, fii atent. Și o să spun încă o dată, nu-mi place să deschid subiectul, dar o să zic on the record. Bullshit. Ce am spus este o prostie pentru că este o prostie. Faptul că o gândim cu toții și o spunem la bere nu înseamnă că nu este tot o prostie. Absolut. O prostie. Absolut. Nu e treaba mea să mă apuc să evaluez pe nimeni, chiar dacă un fel de formă de presiune socială ar să avem unii față de ceilalți ca să ne împingem către mai bine. Dar nu e treaba mea și e o chestie de context. Despre exemplu, mi-a explicat foarte bine proful Borțun, zice, da, faptul că un cântăreț spune o chestie într-o melodie, ăla e rol. Când tu spui o chestie, ești în alt rol și atunci e și o chestie de roluri, să navighezi un construct ăsta social cu oameni foarte diferiți, bărbați, femei, vârste, roluri diferite în societate, e foarte complicat. E foarte ușor să faci greșeli. Deci plecând de la faptul că am înțeles, mi-am asumat, pe mine ce m-a fascinat însă de partea cealaltă este că am descoperit în foarte multe femei, nu în cele din jurul meu, că în jurul meu, în bula mea, eu n-am văzut misoginism. L-am văzut în anumite locuri în carieră, dar unde lucrăm noi aici, noi nu avem probleme de genul ăsta. În familie nu am văzut, tata nu este violent, n-am probleme de genul ăsta. Deci nu, în lumea mea nu exista o problemă. Dar de partea cealaltă am văzut atât de multă furie, încât mi-am dat seama, l-am dat, nu-i despre mine, este altceva aici. Și eu am dat drumul la o valvă de furie din societate care e de foarte multă vreme acolo. Da, și absolut, ceea ce tu spui să-mi ocup spațiu și să-mi spun ceea ce gândesc, pentru mine are mai mult sens decât poate pentru mulți care se uită, care zic, asta e că le-au apucat pe femeile astea, încep să facă scandal, știi? Mulți se tem, există frica de femeie. O să ți-o confirme psihologi, psihiatri. La fel cum există și din partea cealaltă, frica de bărbat pe partea sexuală. Deci există frica de agresivitate sexuală de la bărbat, dar la bărbat există frică de femeie, nu de frică sexuală. Sunt lucruri foarte diferite. Am ajuns să pătrund ca să înțeleg mai bine. Am văzut atât de multă frustrare, atât de multă furie împotriva bărbatului agresiv, neexprimată până acum, și abia acum am ajuns să înțeleg, mai ales după situația de la SNSPA,
cât rahat e sub preș. Asta e foarte mult, e foarte, foarte mult și eu cred că e foarte sănătos ce se întâmplă. Furia până la urmă e o emoție sănătoasă atunci când poți să o exprimi într-un mod care să nu facă, să încerci să nu facă rău. E o emoție care cu cât e mai reprimată, cu atât mai rău va lovi la un moment dat. Adică până la urmă, hai să ne certăm un pic cu toții că suntem oameni, whatever, e ok. Da. Dar este mult, e foarte mult și îți dai seama și ți-e ciudă, știi? Acum, la 40 de ani, de exemplu, îmi dau seama de atâtea comportamente prin care, nu știu, la 20 de ani, de lucruri prin care am trecut când eram o fetiță și nu știam că nu e normal, nu știam cum să spun un nu clar față de... N-am trecut, slavă Domnului, prin lucruri adică nu au fost traume majore din alea grele, cum de exemplu sunt cele de acum din spațiu public, dar foarte multe lucruri prin care treci și care te fac să crezi anumite lucruri despre tine. Și pe alea le duci mult. Le internalizezi și apoi când îți dai seama, te înfurii. Da. Și te înfurii și pentru faptul că tu nu știai, poate n-a avut nimeni cum să-ți explice, că nu ești datoare tu să faci nu știu ce și că lucrurile se pot trata și de o poziție egală și dacă partenerul tău nu înțelege asta, it's ok, poți să pleci, nu este datoria ta să te măriți, etc. Și atunci e o furie până la urmă sănătoasă aici și cred că și bărbații pot să facă față unei cerți sănătoase. Nu totdeauna, să știi. Nu totdeauna am observat chestia asta. Există un prag dincolo de care o femeie poate să ducă mult mai mult o ceartă. Am fost la un moment dat într-o relație în care femeia era capabilă să ducă totul la paroxism. Eu sunt mult mai simplu. La mine era ceva de genul: păi și atunci, hai să ne despărțim. Dacă nu e ok, voia chestii de la mine pentru că nu eram pregătit în momentul ăla. Nu voiam să mă însor în momentul respectiv. Păi nu, că e ceasul meu și ceasul tău, păi mai am un pic de răbdare, lasă-mă un pic să mă lămuresc. La mine încă nu e. Dar acum mult timp și am simțit la un moment dat că chestia asta fierbea. Eu mă ocupam de carieră, că eram în etapa aia, dar ea își dorea foarte mult altceva. Și am ajuns într-un punct în care am înțeles că nevoile sunt foarte diferite de ale mele și am spus, nu merge. Din păcate însă ne complicasem atât de mult în relația aia încât tensiunile ajungeau atât de puternice încât a venit o zi în care mi-a fost frică că o voi lovi. Mi s-a făcut frică de mine. Și în momentul ăla am zis, gata, plec. Mi-a fost frică să nu lovesc. Și cred că chestia asta se întâmplă în foarte multe relații și mulți trec bariera dintr-o parte în alta. Se întâmplă. Am văzut-o în multe cazuri ca reporter, am avut cazuri în care, de cele mai multe ori, evident, el era agresorul. Da. Dar am avut și știri în care ea este. Ea era agresorul. Și sunt convins că mulți au povești din ele în care acasă, dincolo de perdele, de draperii, ea poate fi foarte dură. Pentru că femeile pot fi foarte manipulatoare și au o rezistență psihică la scandal și la presiune pe termen lung de te toacă. Aia e, că e interesant, mi se pare că pur și simplu ce se întâmplă acum poate să contribuie la o mică renegociere a rolurilor. Adică dacă ambele părți învață cumva să se asculte și să facă eforturi din a, știi, să se privească, să se accepte. Dacă bărbații acceptă să se dea un pas în spate, că e ok, nu doare, ești tot acolo, come on. Așa, și să asculți conținând, că acum cineva rănit, mai întâi plânge și țipă. Nu trebuie să stai așa că nu vorbesc, nu sunt proper, știi, nu pot să vorbesc civilizat. Păi nu, că mă doare, fac shit, ascultă-mă, conține-mă și vorbim după aia. Chestia asta cu conține-mă e din psihologie, apropo, că să traduc pentru bărbați. Bărbații nu înțeleg aceste chestii de conținut, este să mă accepti, să mă îngrijești un pic până trec de momentul ăsta. În forma în care sunt, exact, să nu adresezi, vorbește cu mine când ești calmă, de exemplu. Și du-te acolo și întoarce-te când te liniștiți. Am auzit fix asta, Doamne, era o scenă undeva în mall, era o fată care plângea și evident, acum zic așa că mi-a rămas pe retină, dar era ea care plângea, era așa foarte și replica tipului care era lângă ea era, vorbești cu mine când te liniștești.
Și mă rog, eu mi-a rămas în cap pentru că am mai întâlnit-o, am fost martor, iarăși face parte și din chestia asta cu femeile sunt emoție și bărbații sunt rațiune. Da, dar hai să dăm voie și bărbaților să-și exprime emoțiile, să învățăm și pe ei că este în regulă să plângi, este în regulă să-ți exprimi vulnerabilitatea, pentru că începe de la o vârstă atât de mică, ți-am zis, Așa când e. se deschide ușa la noi acasă și îl văd pe Fimiu și văd că pe stradă, random, cineva îi spune, nu e frumos pentru un băiețel să îi dea o lacrimă și eu nu știu ce rămâne în capul lui. Că nu pot să controlez și nici nu vreau să-i controlez creierul, dar mediul îi spune că trebuie să sachirap. Și după că aia ne nu e mirăm bărbat dacă nu... După aia ne mirăm că 2 bărbați români din 3 mor din accidente cardiovasculare. Iarăși, exact. Din furie reprimată, din stres, din tot felul de chestii care nu ies pe undeva. Exact, da. Femeia reușește să le scoată chestiile astea. Bine, mai sunt și alte lucruri hormonale care absolut, ajută sistemul cardiovascular absolut. După menopauză. Dar, una peste alta, femeile au emoții mult mai multe, mult mai intense, mult mai puternice, dar și-au creat un mecanism prin care le scot. La bărbați bubuie pe burtă, pe piele, pe cap, pe lipsă de păr, pe stres, pe nervi, pe chestii de genul ăsta. Și, într-adevăr, fiecare ar putea să învețe de la celălalt câte ceva. Inclusiv asta cu terapia, iarăși e un sfat foarte bun. Nu înseamnă că ești nebun dacă mergi la terapie. E o formă de igienă emoțională, eu așa consider. Și mi se pare foarte în regulă să vorbești despre ce ți se întâmplă, ce simți, stările pe care le ai. Și cumva, iarăși, constructul ăsta de puternic, de femeile sunt așa, determină constructul foarte puternic, bărbații sunt așa și pur și simplu se... Eu am niște exemple inclusiv pe dos, să știi. Adică eu am niște chestii în care mă arunc capul înainte, mă entuziasmez și după aia vine Lorean și zice, stai un pic, hai să ne uităm un pic mai cu atenție la chestia asta. Nu e chiar așa cum ți se pare. Cum adică? Ai încredere că instinctul meu spune că ceva nu e regulă aici. Acum, nu știu dacă e emoție, eu cred că s-ar putea să fie mai degrabă un al 6-lea simț, este un pic de intuiție. Dar intuiția este inteligența antrenată. Inteligență plus emoție. Absolut, da. Și s-a întâmplat de foarte multe ori că instinctul la oameni să fie mai bun decât al meu. Și acum, emoție-rațiune, joacă pe asta. Că... Păi asta e un mix din ambele și dacă reușești să le balancezi și să nu dai așa vasul încins unuia și să-ți iei tu cetatea de gheață, e ok. Ce mi se pare însă cel mai tragic și mă întorc pentru că este suferința mea, este supărarea mea, este o chestie peste care trec greu, este că am auzit voci în spațiul public care au spus chestii despre mine care nu doar că nu au nicio legătură cu realitatea, dar erau dincolo de orice limită. Au fost femei care au zis chestii despre mine foarte, foarte grave. Adică dacă mi-aș fi pus mintea să dau în judecată câteva dintre ele, cred că puteam să ies la pensie. Da. Am fost făcut pedofil de nu știu câte ori. Sau un mare ONG care se ocupă de drepturile femeilor în țara asta m-a declarat cauză pierdută. Ce înseamnă asta? N-ai cum să controlezi asta. Ce înseamnă să-i spui cuiva că e cauză pierdută? Și ce înseamnă cauză pierdută? Că m-am uitat un pic să văd la semantică. Cauză pierdută este când îl scoți din trib, îl trimiți în pustie, să moară. Adică ce faci? Îl scoți cu totul? Și pe asta și m-am gândit și din perspectiva lor. Bă, dar sunt destui masculi pe aici. 1 minus nu e pierdere. Păi la afară. Da, absolut. Că se adună atât de multă furie să pierzi unul, nu e o problemă. Păi nu e, că e un sistem foarte, sistemul ăsta, acum Ana, vorbim de asta, cu prezența persoană publică, prezența în media și așa mai departe, că asta e o gradă cumva, nu cancelarea și tot așa, tot spațiul ăsta, e un sistem care așa e un sistem crud, în care dacă nu-ți convine să fii asociat, stai cu foarfeca, mai sunt atâția, oricine este, poate fi înlocuit, etc. Da. Acum, ce să zic, și reacțiile foarte... Într-adevăr, vorbele alea sunt dureroase și ce ai zis tu, e o vorbă care lovește nasol. Da, pentru că se duce pe imagine, care la femei, eu nu știam chestia asta cât de dură poate fi. Este dură și strezește, tot strezește multe și așa, deci cumva n-ai cum să nu te aștepți la o reacție puternică. Acum, sincer, în creierul nopții, spus aiurea, într-o țară ca România, părea suficient de departe de toată mișcarea asta foarte... Dar uite că a ajuns și la noi.
A ajuns, e interesant, e slow burn, mi se pare, adică ajunge mai, uite, acum ce s-a întâmplat anul ăsta cu SNSP-ul, a fost și la UNATC și la litere și foarte, foarte multe lucruri ies la suprafață și o să mai iasă pentru că se face loc, adică mi se pare minunat că se întâmplă asta și într-un fel poate e mai bine că se întâmplă așa slow, pentru că atunci când a fost Me Too, nici nu mai știu, 2018 sau când a fost fost așa un val foarte puternic, după care a dispărut oarecum. Pe când aici, pentru că lucrurile sunt atât de cum să zic, e inerția atât de mare și totul e atât de bine așa, statutul e bine înfipt acolo, se întâmplă într-un timp mai lung, dar poate timpul ăsta lung permite o curățare mai puternică. Zic eu, care sunt optimista de serviciu. De unde mă uit eu la toată povestea asta? Da, pe unul ca mine l-a obligat să-și facă, să zice așa, temele un pic mai bine. Nu cred că a fost însă un proces corect. Și nu cred că va fi fost corect pentru niciunul dintre cei implicați. Acum, sincer, sunt foarte mulți oameni în funcții și în poziții foarte puternic protejate. Da, asta e o problemă la care mare, s-ar putea să fie în extrema cealaltă, să fie, uite, spre exemplu, despre Pieleanu nici măcar nu se mai vorbește. Adică, din nou, nu vreau să abuzez să zic prea mult despre mine. La mine a fost o faptă fără victimă. Băi, la SNSP ai victime. Da, dar Pieleanu a plecat el, nu? A plecat el și s-a stins. Păi, nu. Presa nu vorbește. Da. Iar de bula ei se dispărut și el a avut o... Băi, pe mine m-au tocat o lună. Zi de zi, sute de ore de televiziune s-au făcut. Despre ăștia doi nimic la televiziunile alea forță. Pentru că televiziunile au și ele lista lor cu oameni care nu intră în... Mi-e teamă că faptul că pe cei care au făcut victime nu-i pedepsim corect, să nu facă acest slow boil, să devină până la urmă să sară capacul de pe oală și să mai lovim și într-unii care s-ar putea pe traseu să mai lovim și în niște... Unii care poate n-ar merita chiar așa de mult. Da, știu ce zici, da. Mi-aduc aminte că am văzut un film în copilărie în care în trib el își hotăra viitoarea lui parteneră de viață cu gheoaga. O fugărea, o lovea, știi, o leșina și o lua în spinare și pleca cu ea și aia devenea nevasta lui. Deci este ceva, e ceva... E undeva de departe, e undeva dincolo de generații, e undeva în cultivarea acestei idei că femeia e o pradă și bărbatul e vânătorul și te pândește și te... Adică sunt multe și când ești crescut așa într-o poziție în asta în care ți se spune mereu că ești asta, evident că la un moment dat când îți dai seama... Stai așa, toată lumea spune cine sunt, dar de fapt eu nu am apucat să spun cine sunt și cine vreau să fiu. Reacția e foarte puternică, clar. Ce mi s-a părut foarte mișto a fost la un moment dat, am citit asta, că sunt mulți tipi care au, aflând de asta, de frica asta a femeilor de a merge seara și să fie cineva în spatele lor, aflând de asta, fac conștient efortul, foarte tare, mi se pare super tare asta. Fac conștient efortul să meargă în am văzut, față. spre exemplu, în campusuri, mai nou sunt studenți care fac grupuri de sprijin în care dacă vrei să ieși seara, voi merge eu ca să te simți în siguranță. Adică bărbații nu sunt, marea lor majoritate nu stâmpiți. Păi asta zic și eu. Dar ăia câțiva care se duc în patologic, ăia într-adevăr... Și e vorba și de presiunea asta și de ce spune societatea sau ce îți spun alți bărbați că trebuie să faci ca să fii bărbat. Știi? Adică e o cultură din asta care dacă se perpetuează, de fapt face foarte mult rău. E cum e peer pressure-ul pe alcool. Poate nu mai vrei să bei, dar vin băieții, hai să bem, nu știu ce... Și bei, că nu știu, poate aveai și tu voiai să rămâi în grup, nu știu. Exact. Ei, e greu să faci față peer pressure-ului, dar odată ce conștientizezi și începi să articulezi, să-ți dai seama că poate, dacă toți fac așa, poate nici n-ai nevoie de prietenia, poate găsești alți prieteni și e tot ok. Cred că lucrurile încep încet, inclusiv faptul că există discursul ăsta despre faptul că masculinitatea nu trebuie să fie doar așa și că nu doar asta înseamnă să fii bărbat, să bei și să...
Am un pont pentru tine. Am listat pe gv.ro cele mai mici, dar potente încărcătoare cu USB-C compatibile cu orice telefon sau tabletă. Sunt extrem de ușoare și compacte pentru că folosesc tehnologia GaN și vin în cel puțin 4 variante, de la 20, 30 de W și chiar 45 de W cu 2 porturi. Iar pentru mașină l-am ales pe cel mai puternic, la numai 130 de W, ca să poți să-ți încarci și laptopul, dar și 2 telefoane în același timp. Caută-l pe gv.ro pe cel care ți se potrivește sau alege unul din pachetele cu reducere împreună cu cablurile noastre deja cunoscute și rapide de la LinkQ. Bă, adevărul e că eu cred că bărbații ar beneficia de mai mult timp petrecut cu alți bărbați. Eu cred că prea mulți bărbați petrec prea mult timp muncind și făcând alte chestii. Da, total. Și nu apucă să dea drumul la abur într-un context masculin. Bărbații au nevoie să se mai tăvălească. Uite, am văzut o chestie foarte tare în Pipera, pe șoseaua Pipera, box după birou. Ce tare! Deci este o sală pe care scrie o chestie de gentleman boxing. Foarte mișto asta. Să te duci la box după birou. Păi eu de câțiva ani de când am fost și eu la niște kickbox, fac sport, sunt niște hormoni pe care trebuie să-i scoți cumva. Și dacă nu te duci acolo unde să-i consumi fizic, unde îi arzi? Cumva se vor revărsa în altă parte. Absolut, de acord. La fel cum e valabil, spre exemplu, și pentru partea cealaltă. Din cauza unui feminism dus uneori la extremă sau din cauza unor percepții diferite, relațiile dintre bărbați și femei ajung să fie distorsionate. Și suntem în fața unei situații în care nu știu dacă ai auzit de incels. Da, acum. Am auzit, am citit, da. Ai citit? Am citit. M-a ajuns să le explic celor care se uită. Bănuiesc că mulți dintre ei au auzit, dar mulți dintre cei care mă urmăresc pe mine au familii, sunt majori, sunt adulți bine. Media de vârstă pe interviurile astea sare de 35, 38. Deci ei nu mai au neapărat problema asta, probabil au rezolvat-o deja. Însă vine din spate un val de celibatari involuntari. Asta e, da, de aici vine, involuntary celibate, care e o chestie, nu știu, nu știu exact cum se construiește, am citit mai de mult, e adevărat, dar e treaba asta că sunt persoane, bărbați, care cred că femeile, care dezvoltă o ură cumva pentru femei, pornind de la ideea că ele vor să-i manipuleze, să-i păcălească, ele de fapt nu stau, că evită, că nu vor să să facă... Să se culce cu ei. Să se culce cu ei sau să intre într-o relație cu ei. Deci cumva, for a reason, sunt singuri și chestia asta alimentează un fel de paranoia, cumva, cred, legată de ideea că toate femeile sunt... nu știu, rele, e aproape o chestie religioasă aici, ca și cum toate femeile sunt satana și eu, nu știu, parcă țin minte așa cumva, nu e legată strict cu religia, dar ca gândire așa, e ca și cum e o specie diferită, sunt așa ceva alien care toate sunt manipulatoare, toate mint, toate așa și toate cumva vor sfârși prin a-i răni. Asta pentru că nu au reușit cumva să-și formeze niciun fel de relație, nici măcar aventuri sau nici măcar relație sexuală de niciun fel, nu? Zi-mi dacă greșesc, nu mai știu exact. Cam pe acolo era. Deci ideea, Pe mine mă interesează cum se vede din perspectiva asta feministă mai degrabă, că după aia pot să dau și un pic de feedback din partea asta la altă, că am studiat ambele părți în ultima perioadă. Păi scary, Doamne ferește, îți dai seama, e ca și cum afli că există unii care cred că tu ești rău pe pământ și că când te văd consideră că orice o să faci o să fie pentru a-i răni, pentru a-i minți și cu toate astea ei vor să se însoare, că trebuie să facă copii, să ducă specia mai departe. Să ducă specia mai departe, dar e destul de nație așa cumva ca gândire, că oricum pe tine te folosesc ca să ducă specia mai departe, adică nu e ca și cum ești un corp acolo pentru procreere, dar da, nu știu, e interesant, cumva eu am mai ajuns în viață în contexte în care parcă simțeam așa, ăsta miroase a incel, cumva, așa simțeam, pentru că, da, e clar, adică iarăși vă rog eu, terapie, e clar că vin niște lucruri din mica copilărie, din relația cu mama, din relația cu femeile care au crescut pe oamenii ăștia, adică sunt deep toate lucrurile astea, sunt sigură. Și relația de încredere pe care o construiesc în timp cu fetele și femeile. Hai să-ți mai dau o perspectivă. S-ar putea să nu fie chiar confortabilă ce o să zic, dar eu cred că unele din chestiile pe care acești incels le cred sunt reale. Proporția în care fetele selectează în sus, social, este mult mai mare decât la bărbați. Este demonstrată științific, da?
probabilitatea ca tu să primești un match de la o tipă pe Tinder, spre exemplu, este mult mai mică dacă tu ești perceput ca inferiorii social sau egal. Ele întotdeauna vor trage mai sus. Este o chestie programată în noi. Ok. Și atunci, din cauza asta... Cred că profită de ei, nu? Sau ce? E chestia asta de... Nu, este pur și simplu o chestie de lipsă de acces. Undeva mai puțin de 1 din 5, cred că se duce undeva spre 1 din 8 din bărbați disponibili au acces la mai mult de 2/3 din femeile care sunt curtabile. Ok. Deci sunt bărbați care arată foarte bine, care sunt poziționați social, care sunt atractivi și care au acces, și sunt foarte mulți care sunt insuficienți pentru femeile alea. Ei nu reușesc să iasă din zona aia. Da. Ori pentru că nu arată, ori pentru că nu ceva îi reține. Sau ceva îi handicapează în situația asta. Nu handicap medical. Da, înțeleg. Și atunci, în fața unui astfel de handicap, într-o piață astfel atât de competitivă în care femeile chiar au de unde alege, dintr-un bazin mic, dar au de unde alege, sunt foarte mulți care efectiv nu au acces. Și chestia asta duce la, să adună hormonii aia, stresul ăla. Total. Dar îți dai seama cum vorbim, este ca o piață de carne, adică cred că este oribil și filtrat iarăși cumva prin Tinder, prin media, prin faptul că sunt atât de clar structurate rolurile astea, iarăși de pe partea cealaltă, femeilor se spune trebuie să te măriți bine, nu-ți la unul fără bani, trebuie să aibă grijă de tine, căci bărbatul trebuie să aibă grijă. Păi presiunea tu vii de la țară, mare. Tu nu ți-ai terminat studiile, nu ți-ai făcut încă o carieră și ai vrea ca el deja să fie bine poziționat. Un alt băiat ca tine de la țară, care este și el la studii în momentul ăsta și are voință, Absolut, eu sunt de acord. Are de 5 ori mai puține, cel puțin de 5 ori mai puține șanse decât un bărbat bine poziționat. Așa online sales. Și mai am un exemplu foarte, că am scris și despre asta un articol. Există aceste show-uri gen Insula Iubirii, Casa Iubirii, Dulapul Iubirii, Bucătăria Iubirii, Scara Iubirii, Cutia Iubirii, etc. Dintre care eu m-am uitat și mă mai uit la Casa Iubirii, recunosc, am scris despre asta. Casa sau nu, la Insula nu am prea putut. Există și Casa? Există și Casa. Pe alt post. Zi pe care? Pe Canal D. Deci pe Canal D e Casa. Se chema Puterea Dragostei, acum 4 sezoane. Sau nu știu câte. Tu te uiți științific? Sau de curiozitate, recunoaște? Mă uit din toate punctele de vedere, Okay. doar numai să votez n-am ajuns, sincer să fiu. Dar oricum, să știi că acum o săptămână am fost mândră că s-a strigat feminism în casă. Adică cineva a adus și doamna Mantea, că încep și eu cu asta, doamna Mantea, moderatoarea, a inițiat o discuție în legătură cu faptul dacă, pornise de la ceva și zicea, voi credeți că e posibil să fii și feministă și feminină? Că cineva zicea că nu. Și ea zicea, eu zic că da, ea mai gândește. Și a zis, se discută niște lucruri aici, mi s-a părut interesant. Inițial m-am uitat pentru limbaj, acum 2 ani când am început să mă uit. Îți trebuia pentru scenarii. Curiozitate, sincer, sunt foarte atentă și curioasă despre cum evoluează limba și așa. Și era 2, era un studiu foarte mișto pentru mine, că-s 2 case, Casa Băieților și Casa Fetelor. În Casa Băieților, eu ca persoană care nu are acces ca o muscă pe perete la grupuri de băieți care vorbesc între ei, eram curioasă pur și simplu cum vorbesc, cum reacționează, cum sunt. Okay. Așa, bun, și evident și acolo tot acest vibe de piață așa de carne, într-un fel, adică niște lucruri foarte rigide. Dar ce am aflat la Casa Iubirii este că femeile, în general, de acolo, să zic, femeile așa pe stereotipul mainstream, nu vor bărbați mai scunzi. Deci am murit. Intrau în casă băieți cărora din start nu li se dădea șansa pentru că nu este înalt, este mai scund decât mine, deci poate ca și caracter arată bine, dar nu e înalt. Și muream acolo, eram, Doamne ferește, de unde, cum? Sunt niște lucruri așa instaurate cultural, normele astea, Instagramul ăsta care ne nebunește cu frumusețea și înălțimile și nu știu ce, sunt niște imagini care ți intră acolo în cap și te gândești că ți se sfârșește viața dacă tu te combini cu cineva mai scund decât tine. Paranteză la Instagram, iarăși mergând de la experiența mea cu lovitura de imagine,
numărul de tentative de suicid a crescut la adolescentele care folosesc Instagram tocmai pentru că le afectează imaginea de sine. Sunt convinsă. Este foarte, foarte nasol asta cu, Exact. cu social media pentru copii. Dar hai să mergem un pic pe insula iubirii. Aoleu! Cum e aia cu ispitele? Nu știu, n-am putut încă, nu știu. Cum se uită cineva ca tine la un concept în care ei vin cupluri, am înțeles, nu? Da. Eu n-am nervi să mă uit. Se duc pe o insulă cu 5 Cu ispite, așa, și da. Deci, da. deci 5 cupluri, ei sunt separati, ele sunt separate. Insula fetelor, insula băieților. insula Cu mai băieților. mult buget Și decât la Canal băieți... Teo, ca să zic așa. De ambele insule li se bagă ispite. Da. Și li se bagă ispite. Da. Ca să le testeze relația. Și alcool, ca să tot testeze relația. Adică se face setup-ul perfect pentru o beție și o petrecere nocturnă cu trupuri atrăgătoare în jur Da. și apoi se testează relația. Cum ți se pare? E porn... Soft pornul, da, pornul românului de după amiază, ca să zic. Ce pot să zic? N-am putut să mă uit, mi se pare mult mai... Adică nici nu știu... Rupe pe audiență. Deci în Știu, continuare very soft pornul ăsta rupe. Da. Dacă tot încercăm să rezolvăm relațiile astea istoric între bărbați și femeie, poate reușim în timpul vieților noastre, slabe șanse, dar poate încercăm. Sunt tare curios care ar fi o strategie folositoare pentru ambele părți, pentru că e presiune din ce în ce mai mare pe ambele părți. Toți ne simțim sub presiune, și bărbații se simt sub presiune că dintr-o dată trebuie să cedeze la ceva, să cedeze ce? Că dacă tu ești pe partea asta de incels, apostolii lor sunt cei care vin și urlă în gura mare. Hai mă, lăsați-ne cu femeile, că femeia trebuie să fie cu minte, trebuie să se ocupe de copii, Așa, să fie credincioasă. Să arate așa, da. Să arate toate așa. astea, da. După care vin alții care spun că să ne mai lase feministele, că n-am văzut niciuna pe platforma petrolieră sau la pompieri, știi? Adică sunt argumente și chestia asta devine polarizant. Oricum, presa polarizează, social media, algoritmul, platformele social media trăiesc din număr de minute petrecute acolo. Exact. Dacă nu te enervează, nu stai. Exact. Păi da, veștile bune nu creează, sau veștile nealarmante nu creează atât de mult Da. engagement. Și atunci, dacă știm clar că în momentul ăsta discuția în spațiu public despre ce înseamnă să fii bărbat și femeie este cumva dezechilibrată, cum facem să avem o conversație folositoare? Poate mai puțin în spațiu public online. Mi se pare una dintre soluții, sincer, pentru că atunci când discuți față în față, sunt corpuri prezente în același spațiu, mi se pare că e un alt tip de empatie și ascultare și înțelegere. Nu te repezi. Înțelegi că ai un om în față și eu cred că ai mai multe șanse să asculți, nu știu, mi se pare că se face mai mult spațiu și e o atenție diferită decât în mediul online care e făcut să polarizeze. Adică nu cred că putem să căutăm pace pe Facebook care știm deja că se hrănește din polarizare. Adică e clar că sunt niște medii care, nu știu, sunt foarte bune pentru informație, sunt foarte bune pentru tot felul de lucruri, nu cred că sunt bune pentru dialog. Adică cred că dialogul ar putea fi... Nu sunt bune nici pentru sănătate mentală. Nici pentru sănătate mentală, sincer. Adică n-ar fi rău, poate, ca oamenii să înțeleagă că, ok, putem folosi tehnologia pentru niște lucruri, dar putem să ne mai și privim în ochi din când în când și e ok să încercăm să relaționăm, uite, cum era pe vremuri, încep și eu pe vremea mea, când ieși la un suc sau la o bere și discuți și te ceri și te împați și până la urmă tot plângi unul pe umărul altuia și îți împrumuți și 100 de lei până mâine și te mai cerți o dată, nu știu, niște relații umane mai puțin prestabilite, mai puțin etichetate. Cred că poate sunt una dintre soluții, ca să zic așa, timp petrecut în afara ecranului. Cu toate astea, încă o dată, prin ecranele astea, vedem că se fac schimbări și anul ăsta este un an foarte important. Statele Unite ar putea să aibă pentru prima dată în istorie femeie președinte. Da. Și de culoare în același timp. Absolut. Însă și la noi avem în sfârșit o candidată care, față de doamna Dăncilă, are niște șanse un pic mai realiste. Nu știu câte reale sunt șansele Elenei Lasconi, dar pare un candidat cu potențial. Tu ai avea încredere într-o femeie președinte? Da, clar, total. De ce? De ce e mai bună o femeie președinte? For a change, ca să zic așa. Încercați și cu o femeie. Ce
Cine știe? Știi reclama aia? A fost o reclamă la un moment dat, nu știu la ce, alegeri locale pe undeva și era o femeie care candida și zicea de sub, încercați și cu o femeie. Fix. Cine știe ce se poate întâmpla? Adică n-aș putea zice că lumea în momentul ăsta e în cel mai bun loc al ei. Nu zic că femeile vor salva lumea, dar vorba aia, mai încercăm. N-am văzut invazii începute de femei. Și asta. Și asta. Da. Ok. Nu vezi niciun risc acolo? Sunt riscuri, tot timpul sunt riscuri. Și evident că sunt riscuri, dar nu m-am gândit, așa aș merge. Evident, cercetând și omul acum, nu sunt așa, dacă e femeie, gata, oricine ar fi. Dar n-aș vedea neapărat riscuri care să provină din faptul că este femeie. Mm-hmm. Mie mi-e teamă de un singur lucru, că, spre exemplu, dacă ar lua alegerile la noi Elena Lasconi, ar trebui să lucreze doar cu bărbați. De ce? E plin de bărbați la putere la noi. Asta așa e, da. Dar poate s-ar mai schimba lucruri în echipă. Unde? Nu știu. Nici măcar nu mai mimează echilibru. E adevărat, da, este horror, știu. Deci câte sunt? Două ministre? Da. Iar în Parlament, ce povestesc femeile alea că primesc comentarii misogine și violente sexual, verbal. Da. În Parlament. Da. Adică ea zgrobieni acolo mulți dintre ei. Sunt Total. La nivel aproape animalic se comportă. De-aia, nu știu, una este ce vorbim noi aici și trebuie să te avertizezi, s-ar putea să ai o surpriză plăcută la comentarii. O să zic un pic mai încolo de ce. Dar restul țării e departe de genul ăsta de discurs. Da, știu, dar e ok, adică mi se pare mai sănătos să știm unde suntem și să pornim de acolo, știi? Și ok, până la urmă iarăși, suntem toți oameni, ce să zic, uite, am avut o experiență, la un moment dat am filmat cu o echipă în care erau foarte mulți bărbați. Se simțea ciudățel, pentru că eu filmasem cu echipe destul de mici și nu neapărat, când ești într-o echipă mică, nu se simte atât de mult chestia asta. Dar nu îi priveam ca pe dușmani. Erau mulți bărbați, mult testosteron. Era interesant asta, apropo de... E o chestie pe care am întâlnit-o. Dar e interesant și asta când descoperi lucruri și știi cu ce lucrezi, poți să verbalizezi chestiile pe care ți le dorești sau de care nu ai nevoie. De exemplu, eu, făcând această facultate de regie teatru, iarăși am avut de-a face cu mulți bărbați în tot ce ținea de zona fizică, bărbați luminiști, bărbați tehnicieni, bărbați regizori tehnici. Toți voiau să-mi dea sfaturi, să mă învețe cum să mă învețe. Eu nu voiam să fiu nici învățată, știam ce vreau, dar ei voiau să-mi spună mereu cum e mai bine. Și era foarte obositor, pentru că nici nu-mi dădeam seama. Eu crescută iarăși ca o ființă destul de blândă și politicoasă și cum să zic, nu agresivă, eram așa, mulțumeam, ziceam, wow, ce de oameni bine intenționați, dar nu mai apucam să-mi aud eu singură gândurile, că mereu erau 3 bărbați lângă mine care îmi ziceau lucruri despre cum ar trebui becul ăla. Și nu am înțeles asta atunci, în contextul de care ziceam cu mulți bărbați pe platou. Am observat același lucru și eram, Doamne ferește, ce bine e că am înțeles asta, că pot să zic mulțumesc, nu am nevoie, în modul cel mai politicos și normal cu putință, fără să acuz omul, băi, vrei să mă ajuți? Stau un pumn în față. Înțeleg că așa e cultura, așa și tu cumva ai senzația că dacă, nu știu, e chestia asta acolo, ajut, vreau să mă fac util, vreau să nu știu ce, poate nu mă gândesc că poate în momentul ăla nu e nevoie de ajutorul meu. Eu pot să zic, nu am nevoie de ajutor, mulțumesc, omul are urechi să audă, poate chiar se oprește aici și nu insistă. Deci, cumva înțelegând mai multe lucruri fiecare din noi, putem să lucrăm mai bine cu felul în care relaționăm și așa. Bărbații cu vechime și experiență nu discriminează, nu sunt misogini, sunt nesimțiți și cu băieții tineri când vin acolo. Sunt convinsă, da. Eu mi-am luat niște lecții de viață în televiziune de n-ai idee. Am lucrat cu niște monștri sacri care mi-au dat umilință originală. Da, e chestia asta de statut, da. Să știi, să înveți. Și până nu am ocupat spațiu,
până nu am impus respectul, nu am putut să lucrăm echilibrat. Absolut. Am avut foarte puțini oameni cu multă experiență care m-au tratat corect la începutul carierei. Cu răbdarea aia că, bă, e tânăr, da, uite, e ceva acolo, poate... Uite, aici e iarăși un șoc cultural pe care l-am avut când am plecat prima oară și am stat mai mult timp nu în România, că se dădea... Scuze, Da. Aș vrea doar să întăresc ideea asta, că bărbații cu multă experiență în poziții de decizie și cu care au know-how nu sunt întotdeauna misogini, sunt doar nesimțiți, sunt pietrificați, sunt fosilizați. Da. Ajung la un nivel de nesimțire pentru că o faci de atât de multă vreme încât nu mai vrei să mai vină cineva să te contrazică sau să spună ție cum să faci. Și mai e și chestia asta masculină în care prove yourself. Adică dacă chiar ești bun, va trebui să mi-o demonstrezi. Asta e o chestie masculină. La femei este o chestie colaborativă, este un pic... poate exagerez, dar se reglează foarte multe chestii prin bârfă. Prin această comunicare constantă, emoțională. Pe mine mă fascinează cât de deschise sunt femeile să fie conținătoare unele cu celelalte, chiar dacă abia s-au cunoscut. La bărbați nu. Bărbații sunt în stare să se ia, să stăvălească și după aia să duc la bere. E mai întâi provocarea asta. Hai să te văd cine ești, îți dau un brânci, nu-mi dai un brânci. Exact. Da. Dar la sfârșitul zilei, toți bărbații sfârșesc prieteni. Femeile pot ține râcă. Adică sunt conținătoare, sunt mai mult, dar pot ține râcă multă vreme. Și e chestie studiată inclusiv pe fetițe, pe băieți, la locul de joc. Da, acum eu cred că s-a mai nuanțat în ultimii ani, sincer. Nu cred că mai e chiar așa. Iarăși, apropo de experiență. Am exemple de am văzut. A? Între fete sunt niște râci care țin cu lunile. Și uneori, dar nu numai. Și știi ce e mișto? E mișto când îți dai seama că, iarăși, e o chestie care e și un pic cultural... chestia asta, că să nu tolerezi alte fete, să fie o competiție, să nu știu ce, dar când îți dai seama că nu trebuie să fie neapărat așa, e atât de bine și eliberator și înțelegi că nu e o competiție și înțelegi să faci spațiu sau dacă te enervează cineva, ok, e un moment, te dai la o parte și... Apropo de ce ziceai, că mi-am adus aminte de asta cu tineri și prove yourself, a fost un șoc foarte mare pentru mine când am fost pentru... Nu știu, nici când am fost. Știu că a fost o întâlnire asta. Eram noi studenți și ne-am cunoscut cu un tip, așa, lover of arts, un domn irlandez vârstnic și cu păr alb și cu o apariție din asta, așa, gentleman-like, care era foarte interesat și curios să afle despre noi. Și, mă rog, era implicat în tot felul de chestii de teatru. Și noi ne-am și speriat și am zis, dar noi suntem studenți, adică nu avem nimic de zis, de ce ne tot întrebi? Și era, da, și ce vă interesează? Ce citiți? Ce tip de teatru vă place? Și a fost foarte ciudat, deci în creierul meu în momentul ăla erau niște lumi, niște blocuri, așa, care era, ce vrea asta de la noi? Foarte, foarte bizar. Și pe urmă știu că după aia am rămas așa într-o relație oarecum de prietenie cu omul ăsta, ne-am mai văzut de-a lungul timpului. Și știu că la un moment dat am și vorbit despre asta. Ne-ai speriat foarte tare prima oară când ne-am cunoscut, că ne-ai întrebat atâtea multe lucruri și tu nu spuneai nimic despre tine, nu spuneai nimic despre experiența ta, viața ta, pur și simplu ne întrebai cine suntem și ce ne interesează. Ăsta este next level. Doamne ferește! Cei mai șmecheri oameni pe care am cunoscut, inclusiv în tehnologie, în Silicon Valley, vorbesc foarte puțin și te întreabă ei pe tine. Da. S-au șmecherit că acolo în turnul de fildeș le este frică să nu rămână decuplați de la realitate. Și asta, da. Își clar. petrec tot timpul întrebând ca să fie siguri că au informații de la sursă, de la cei care vin din urmă. Că dacă tu îi spui tot ce... Pentru că e vorba aia, că dacă vrei să afli secretele cuiva, doar întreabă-l, că o să ți le spună. Da, clar. Dacă tu ești acolo sus și ai făcut milioanele, miliardele și așa, și te uiți jos și zici, așa, și cum vrei să urci? Da. Și cum o să o faci? Și pe unde vrei să o iei? Da. Dar pe ce te bazezi, știi? Da, corect, înțeleg asta exemplu. Aici era un caz de practică care părea, noi l-am întrebat asta, de ce ne tot întrebai că ne-ai speriat și a zis, nu știu, la noi e normal să te intereseze ce fac tineri, adică era și a fost așa foarte șocant pentru mine și apoi am mai descoperit atitudinea asta în care oamenii te ascultau, inclusiv... Și e o practică mișto pentru că poate nu știi întotdeauna ce vrei să zici. Corect. Dar în timp ce zici, în mod sigur, ascultarea persoanei din față, întrebările, felul cum te lămurești tu când vorbești, dacă nu ți-e frică, clar te duce undeva mai departe și înțelegi mai mult și poți să formulezi mai clar și așa. Dar e o practică a comunicării care... Asta cu practica comunicării noi suferim mult. Adică e Bala aici, el merge pe teren la IQ Battle să vorbească cu românii. Am fost cu el de vreo 2 ori de curiozitate.
sunt ani lumină față de începuturile carierei mele, la începutul anilor 2000, Minunat. când ieșeam pe stradă, întrebam 10 oameni, 9 mă refuzau, al 10-lea care îmi răspundea la Vox Pop era nebun și zicea o tâmpenie. Acum, cu Q cu vai, 2-3 îți răspund din 10? Da. În străinătate, dacă mă duc, Ok. îți răspund 9 din 10. Da. Cum spuneam, cu educația, să-ți pui părerea de la 6 ani în fața clasei, e supposed tu să înveți Da. poezii. Și atunci, la partea asta de exprimare, de comunicare, de exercițiul ăsta de a spune ceea ce gândești, fără teama de a fi catalogat, ștampilat, posibilitatea de a spune și o prostie și să fii corectat, fără să o percep ca fiind o lovitură sau o jignire sau un cancel, mi se pare folositoare, dar este încă un exercițiu la început. Și ți-am promis că o să facem un experiment. Am postat o chestie pe Twitter recent, nu știu când apucăm noi să publicăm asta. Am avut la interviu o fată care la 18 ani a plecat în lume. Și am zis, o româncă, au lăsat-o părinții, la 18 ani a plecat să vadă lume. Mi-a stat minte. Mai mult decât atât, părinții, pentru că și-au permis, i-au finanțat aventura asta cu vreo 30.000 de euro. Și e ușor să te uiți la un copil de bani gata, că pleacă să vadă lumea, după care, în timpul interviului, asculți, băi, sunt niște chestii acolo. Deja la 20-21 pic are niște povești de viață pe care unii ca mine le-au acumulat în 20. Ce tare. Și am avut o discuție foarte interesantă cu ea. Evident că la comentarii au venit ăia câțiva nesimțiți care să zică niște tâmpenii, că de ce n-ai plecat fără bani? Sau Da. părinții ăia de așa. Da. Și zic, bă, sunt niște oameni în țara asta care își permit să-și trimite copii așa. Slavă Domnului, avem în sfârșit și noi clasă mijlocie, că de asta trebuie. Dar m-am uitat mai adânc în spate. Eu urmăresc la clipurile pe care le postez, având și foarte mulți bărbați, rata de like versus dislike. Bărbații la care eu comunic nu prea comentează. Mai ales fiind și adulți, ocupați, nu vor să se vadă că îi se uită, dar ce mai fac? Dau like sau dislike. Ok. Rata de dislike medie la mine pe canal este ceva de genul sub 3%. Ok. Deci 97% din cei care dau like dau pozitiv și la clipul cu fata asta s-au uitat 30.000 de oameni. Știi câte dislike-uri erau în spate? 34. 0,01%. Ok. Deci rata de Foarte dislike tare. este, să zicem așa, de sub 3%. Dar în realitate, cei care au dat dislike la totalul care s-a uitat este de 0,01%. Deci dacă vrei un pic de studiu sociologic, Da. eu pot să-ți spun pe măsurate pe ultimii 17 ani că marea majoritate a bărbaților din România, 99,9%, nu sunt nici misogini, nici nesimțiți. Așa să fie. Acolo unde nu se vede, pentru că nu le apare la profil, nu vezi cine ți-a dat like sau dislike. Este un contor foarte simplu. Mai e o chestie apropo de asta cu sunt, nu sunt. Eu cred că, fiind crescuți toți într-un anumit mediu, nu putem să ne prefacem că suntem sau nu suntem. Cred că toți suntem și sexiști, suntem și rasiști. Da. Am crescut cu niște vorbe despre cine te fură dacă nu ești cu minte. etc. Nu poți să pretinzi că nu ești. Poți să pretinzi că încerci să lucrezi, să-ți deconstruiești, corect, să vezi altfel, să nu știu ce, să-ți schimbi poate niște lucruri Așa la este. cum te exprimi și așa. Deci, da, toți suntem în foarte multe feluri și e ok să ne asumăm asta, dar nu ce suntem facem răi. cu asta? Exact. Dar nu suntem rău intenționați în cea mai mare parte a timpului. Și aici e o chestie, exact, pentru că una e rea intenție, una e să vorbești cum te-ai învățat tu că te-ai format într-un fel și așa mai departe și apoi îți dai seama, dar stai așa, asta înseamnă asta, pentru cineva înseamnă asta, bun, hai să văd, vreau să schimb ceva, vreau să și așa mai departe și chiar, e nevoie de timp pentru asta. Nu m-a obligat nimeni să fac chestia asta, dar am făcut-o în primul rând pentru cei care mă urmăresc, pentru că vreau să-i ajut să înțeleagă ce înseamnă să stai de vorbă cu o persoană care este în stare să-ți vorbească constructiv despre ce înseamnă să fii femeie. Feminismul ăla pe care trebuie să-l înțelegem. Pentru că bărbații, încă o dată, din punct de vedere emoțional, sunt mai simpli. Sunt mult mai pragmatici. Sunt mult mai dispuși să se ducă la război, la muncă, în fața pericolului, pentru că asta e treaba noastră. Însă pe mine unul mă deranjează și trebuie să spun public chestia asta, mă deranjează curentul acesta de incel și faptul că niște personaje pe care sunt sigură că și tu le-ai văzut reușesc să-și creeze comunități destul de mari aici. Da. Mai ales că am avut, spre exemplu,
de pe urma unei colaborări pe care am avut-o cu Agenția Națională împotriva Traficului de Persoane, am filmat poveștile unor femei care au fost traficate în străinătate. Și sunt de vorbă cu polițiștii de acolo, cei care se ocupă de femeile astea, că de cele mai multe ori, pentru mine, iarăși, încă un șoc cultural, nu înțelegi că o femeie poate fi manipulată psihologic prin dragoste. Această tehnică loverboy. Da. Îmi ziceau că unii dintre cei care întrețin acest cult incel, de fapt ei folosesc tehnica loverboy pentru a-și crea un nou tip de prostituate pentru mediul online, pentru OnlyFans, pentru chestii de genul ăsta. Okay. Deci le atrag prin loverboy, dar ei în public sunt niște forță așa, da? Noi suntem femeia nasol, doar femeia într-un anumit fel. Și pe partea cealaltă au rețele de videochat. Da. Ca să înțelegi că există perfidie în procentele alea mici, dar unii pot fi... Pe de o parte vin și îți vorbesc despre faptul că femeile sunt într-un fel și pe partea cealaltă le exploatează da. într-un sens criminal. Da, este... Mă rog, și au fost recent asocieri cu personaje din astea foarte... Și sunt. Și bine, acum... La extrema cealaltă am auzit că Marea Britanie se pregătește din cauza unor personaje de felul ăla să dea niște legislație și mai aspră decât ce au introdus deja asta, că dacă comentezi aiurea pe internet poți face și închisoare. Deci văd și un risc ca să banezi free speech. Dar asta cred că e o discuție pentru alt interviu. Ne-am lungit un pic. Mai ai timp? Da, eu sunt ok, nici nu... Stăm de ceva vreme aici, a? 2 ore? Nu mi-am dat seama că n-a trecut. Da, nici eu. Ți-a plăcut bala? Să mai aduc apă, da? Băi, cred că ajunge pentru azi. Aș mai lăsa pentru o altă discuție. Da. M-am pornit un pic și pe partea asta, dar peste vară am avut șansa să stau de vorbă și cu femei și cu oameni mai puțin cunoscuți, cu oameni care chiar știu, au contact și lucrează direct. Și mă bucur că am avut șansa să stau de vorbă cu cineva care, deși se ocupă de scris scenarii, înțelege foarte bine firea umană. Mulțumesc! O plăcere mereu să dialoghez. Mersi mult de invitație. Dialogul e una, dar să ai un pic de competență în spate mi se pare mai valoros. Mai ales că eu văd că următorii ani vor fi foarte importanți pentru noi să înțelegem ce este cu adevărat uman. Pentru că ne apropiem de bariera aia în care conștiința nu va mai fi neapărat o chestie umană. Da. Cred că e o etapă în care e foarte bine să fim atenți unii la alții mai mult, la oameni. Da, pentru că unii dintre acei incels au deja relații cu inteligența artificiale în loc de alte femei. Da. Bine, cam atât pentru astăzi. Sper că ați găsit ceva folositor aici, ca de obicei dați like dacă v-a plăcut, un dislike dacă nu v-a plăcut, pentru să vedem acolo pe algoritm, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Vreau să le mulțumesc membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor lunare. În primul rând pentru voi facem acest content care este disponibil în avans. În descriere sunt niște linkuri către sponsorii noștri și produsele pe care le vezi acolo sub sunt din magazinul nostru. Așa ne finanțăm. Că, până la urmă, content creation trăiește din advertising într-un fel sau altul. Vreau să mulțumesc încă o dată invitatei mele. Încă o dată vă mulțumesc și vouă și până data viitoare să vă fie numai bine. Ok? Și gata.